Bakalım hafta onu burada. Beni de tanıyor. Parcă se spunea că sunt și telefoanele, nu se răspunde la telefon în timpul... S-au aprobat bani cu destinație serviciu public. Vrem să știm și să aflăm acum de ce n-au ajuns bani. Dacă domnul primar spune că a făcut demersurile, s-a blocat în trezorerie, nu e de plată făcut undeva. Și ne poate arăta copii, simplu. Uite, la data de am făcut lucrul ăsta. Au și eu din de plată, că nu l-au admis trezoreria. Vă rog să spuneți, doamna Mirela, ce s-a întâmplat? Dar ce ați mă vorbește, doamne? Cel de 50.000 care s-a făcut, a ajuns acelor neplată în trezorerie, dar s-a pus deoparte. Deoparte chiar pe birou un post din dreapta doamnei Claudia Tripa. A mers la finanțe, a întrebat de ce mi-ați dat un mod în deplată, asta s-a întâmplat în 30 decembrie, 30 a 12-a. Mie mi-au spus că, zice, păi tu poți bloca contul până la ora 12, că într-adevăr mi-a fost blocat contul pentru că depuneam unei situații financiare și zice, după aceea, într-adevăr l-am uitat, dar zice, dăm drumul mâine dimineață. Mâine dimineață însemna 31 decembrie. Când nu se mai făceau plăți. Exact, în toate exact. Când erau închise. Eu mi-am dat seama, deși nu am stat în domeniul bugetar, în sectorul bugetar, mi-am dat seama că nu are nicio șansă să mai fac eu în 31 plăți. Îmi zice, lasă-ți facturile, adă mâine dimineață la 8, zice, haide cu facturile și ordine de plată, că mâine ca să dăm drumul rapid, vin omeni tasate și dau drumul la ordine de plată să plătești plățile, facturile restante. Noi aveam 48.000 de lei facturi restante, pe serviciu vechi, ca să putem lichida. Le-am dus, dimineața la primul a venit, dimineața la 7, seara până seara târziu, asta mi le-am uitat, mi le-am pus la punctă, nu fie cumva ceva greșit și să risc, să nu mi se facă de contări de la ele. M-am dus dimineața, n-am dus facturi, forme de plată, tot. Lasă-le aici pe birou, Mihaela, că le rezolvăm. Cum s-au rezolvat? Absolut niciunul, pentru că acei 50.000 de lei n-au mai ajuns în contul meu, nici măcar ajungă în cont. Dar mi se să... S-au întors înapoi la primărie. S-au întors înapoi la primărie. Bun, și pe urmă, de ce n-au putut fi birat? Păi ce să mai faci? Deja s-a finalizat. Vă uite, 31 decembrie, domnule. Da. Iar noi n-am mai pus să mai vezi. Deja uitat în fond de... Eu n-am spus că nu a fost bunăvoință din partea lor gen să nu-i transfere, doar că s-au pus piedici de partea cealaltă. Nu s-au pus piedici, s-au întârziat. Eu asta am văzut audiți că n-a fost vină nici din partea noastră, nici din partea serviciului. Foarte bine. Hai să o remediem. Hai să o remediem. Da. Lucrurile clare. Da. Trebuie să fim conștienți că astfel de erori pot duce la închiderea unui serviciu. Sigur. Că dacă nu puteți de contul și-a primărie... Da? Da. Și ce măsuri să vor lua sau s-au luat? Ce e măsura finală? Ce măsura finală? Vă dă afară. Chimăm baie la finanțe, fața consiliului. Vă dă afară baie la finanțe. Domnul, cum te mai aveți? Cât? Mulțumesc pe subiectul ăsta, nu. Domnul Căciun Ștefan, o întrebare pentru doamna secretară. M-a lăsat memoria, dar am început să mă întrebesc. Ședința aia de dată când am alocat banii ăștia, îmi puteți spune așa aproximativ în ce dată a fost? Ședința ordinară, nu știu dacă prin ședința ordinară sau făcut 13 decembrie a fost ședința ordinară. Cred și, că, și banii când s-au alocat, doamna? Cred că la ședința ordinară s-au alocat banii. În 24 au venit banii. Deci în 23 au venit banii, nu s-a făcut ședință de îndată, așa cum trebuia să facă și era motivat să facă. Era Crăciun. Lasă, domnul. Cum te-a dus la ședință de îndată de la trebuie să fie altă. Ori, bun. Vă spun eu, pe jurul date din 27 sau 28, întrebarea mea, domnul președinte, care o adresez domnului primar, ce s-a întâmplat dacă hotărârea de Consiliu a fost în 27 sau în 28, de ce a ajuns doar în data de 30 ori nu de plată acolo. La să facă de pe sumă de admita nu de finanțe. A fost în data duminica? Nu lucrează de finanțe, sumă de admita. Bine. Așa să fie, deși eu am bine. Dar o să mă interesez și la treaba. Așa să nimeni. Bun, chiar vă rog. Eu v-am demonstrat că de la lui Achimba banii, serviciul a făcut o de domnul primar, nu vrei să cer banii, n-au ajuns la oameni. Da, dar nu din vina noastră.
Dar nici din vina noastră, noi am aprobat. Păi dacă v-a spus că este înaltă pauză, din ce Dumnezeu acum face? Acum avem drept la bucur, așa asta, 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 nu sunt nervos, dar discutăm, vă spun, așa e oară, am adus și pe cei în cauza Sfântul Public să vă spună au plecat banii la primărie sau nu, au plecat. Eu când am fost acolo și am fost prima dată la apelat, mi s-a spus că nu s-a dorit să facă plata și dumneata ai spus că de vină e trezoreria și ți-ai luat angajamentul acum o lună de zile, să vii și ne spui motivele pentru care e trezoreria. Și acum o dată așa, pe după spipa asta de prin psicola, sau de cum acolo. Cine a spus că nu s-a dorit să facă plata? Spune-mi dacă te-mi deschideți, domnul Stâlpu. Stâlpul, domnule, de cine să spun dacă a fost la serviciu de salubritate, domnul deputat? Nu mai fie așa, deci să înțelege. Domnul coleg, vorbești cu niște oameni, dacă zici păi Stâlpul... Păi nu a zis Stâlpul, a zis colegul, de lângă tine. Păi eu știu, treaba cu Stâlpul. Domnul Nemes, stimați colegi, noi acum trebuie să ne gândim, să vedem cum le dăm banii din fondul ăla de lumea. Nu să stăm să ne strigănim acum. Cine devine să constate dricii prin contabilitate, prin finanțele de la Cârpeni, de unde e? 50.000 să se ajungă banii la oameni. Sau la serviciu, să nu vorbesc prostii. La serviciu de utilitate publică. Asta trebuie să ne interesez pe el. Ce-au făcut cu banii, el mă interesează pe mine la urmă. Putea să-i duc acasă, dar răspunde, pentru că domn primar este ce este. Se zice că răspunde de banii ordonatorul de credit, ca să nu intru, ca să intrăm în discuții mai ușor. Trebuie să răspunde, aia și mai interesează pe noi. O parte din bani s-au întors în... Știu, 300.000 au ajuns. ...de bugetar la serviciu și o parte s-au întors înapoi la... Fondul de lume. Din fondul ăla de lume. Dar acum noi trebuie să vedem cum găsim posibilitatea de a da bani. Din funcționare acum, că fondul de lume pe investiții. O să dai de fond de tot trebuie să-i dai. Și atunci găsim de altă variantă. Găsim de altă variantă, dar le da banii la serviciu. Pe mine nu mă interesează. Eu le-am spus. Mulțumesc. Nu contestăm suma de 388.000 de lei. Cel subvenție pe anul ăsta ne-am explicat că nu putem să-i dăm în primul trimestru. Nu pot să vin în buget acum, că n-avem de unde, dar vor fi rectificări. În buget, ați înțeles-vă. Am înțeles, că am dat să facem pe tot anul. E pe tot anul, e împărțit în patru. Da. Parcă e 175.000 în trimestru, unul, pentru că ei trebuie să-și facă, să-și încheie trimestrele și alea, și atunci ei n-au de unde are. Și restul banilor sunt pe cel trei trimestru. Da, să vă înțelegeți un lucru. Eu l-am început, l-am pus în buget. Normal că trebuie să bugetăm. Dar acum găsim soluția din banii aceia 50.000 ca să se ajungă la 10.000. Dar din 50 nu ajungi ușor la 388. Păi aia 388 pe tot anul. Nu mai puțin dacă îmi dați voie. Deci ce s-a mai întâmplat până la urmă? Că este singura necunoscută și singura regulată. De pe serviciu nou, mie mi s-a cerut să mai facem un transfer. Deci eu mai aveam bani venite proprii plus din subvenție, din acești 35.000 de lei pe care îi trimite subvenție. 55.000 de lei, eu i-am virat spre primăria Brut, în 31 decembrie, ca să fiu pe bun de casă zero. Mai mult decât atât, eu venitul de proprii, eu la așa vreme nu știam care sunt legile bugetare, ca să zic așa. Azi, venitul de proprii, eu nu eram obligată practic să le restitui primăriei, dar tot trezoreria m-a obligat să restitui să fiu până le-au luat înapoi, le-au luat înapoi, la 55.000 de lei. Plus aia dați-vă atenție din statul de cont că până o s-a colectat acea eroare, să intre și ce trebuie să fie la voi o ședență, să intre la noi. Aia nu, până la au rămas la voi. Inițial a fost un ordin de plată pentru așa ceva, dar s-a rectificat. Aveți excedent. Da, aveți excedent. Dar nu știam de că ați văzut să vă dați toți bani la primărie. Absolut. Ceea ce nu era corect. Vă duc la NAP pentru că ați încasat bani în ultima zi, în ultimele două zile, da? Exact. I-ați depus în 31. Eu mi-am putut să faceți plăți cu ei. Și am uitat că e excedent. Păi, dar asta nu mi s-a spus decât acum, în da. Și de ianuarie, că eu, de fapt, am excedent. Domnul, stați un pic, ei trebuia să bireze banii aia din noi, serviciul l-am înființat la sfârșitul octombrie, fapt. Sau la începutul lunii. Păi, ei erau singuri, nu trebuie să mai bireze ei bani la primărie. Ce să bireze? Nu, la primărie. Dar trebuie să vă spun cum e legea. Deci, s-a dat încheierea, hotărârea de guvern, încheierea exercițiului financiar contabil de anul 2000. În baza acestei încheierea exercițiului financiar, sau ordin sau să vot, trebuia serviciul local de utilitate publică să reîntoarcă toate subvențiile la sfârșitul anului. La subvențiile. La subvențiile. Nu și verificat atât bine. Încasările. Da, asta e altceva, da. Încasările care iau un excedent. Eu fiind plecat în
concediu, când m-am întors din concediu, am chemat pe șeful serviciu și pe doamna domnișoara Contabilă să-i întreb dacă au făcut prin decizia ordonatorului de credite corul de casă. Cum s-a făcut? Cum a făcut prin ordine, de fac prin decizie. Că sunt cu... Ei, lor nu le pot, nu le spun nimeni nici, nu știu că trebuie să facă așa ceva. Și atunci doamna Contabilă ne-a adus toate ordinele de plată. Și acolo am văzut că se restituise către primăria orașului Arnul, inclusiv în casările. Și eu i-am spus, în bază la ordinul sau puncherea exercițiului financiar pe 2019, așa ceva este ilegal, să dai tu înapoi că de primăria orașului Arnul în casările. Dar erau pe zero. Deci ei, practic, nu aveau ce să facă, că ești de bugetar. Nu știu ce s-a întâmplat, că în final acum au venit la mine... Da, și s-a arătat că o trezorerie are, eu da, un excedent bugetar de 22 de mii. Acum, în bază la ordine respectiv de plată, luna viitoare va trebui să aprobați utilizarea excedentului bugetar de 22 de mii și printr-o altă hotărâre de guvern, acest excedent bugetar să fie cuprins în bugetul lor. Și din cauza... Da, hotărârea e consiliu. Ca să poată utiliza excedentul bugetar pe chestiile de funcționare. Asta luna mare de când vin și cu bugetul lor. Deci, practic, s-a greșit din start, ei nu știu, nu știu ce lor, nu li s-au adus la cunoștință legislația respectivă, pentru că ei, într-adevăr, nu sunt juriști să știe. Bun, dar cine trebuie să facă cunoștință? Și nici s-au în contabilitate. Că nu primarul, doamne, să ne dați, că nu trebuie să facă cunoștință. Nu, nici în caz primarul nu are să fie mai. N-are cum să aducă la cunoștință așa ceva. Nu, se poate contabilitatea, poate tezoreria, poate, nu știu, nu pot să mă pronunț. Eu zic că la urmă să vă puneți de acord, pentru că... Văd că totuși ceva nu sunt contabil și nu vreau să intru ceva în, nu funcționează. Contabilitatea de finanțe, dar ceva, ceva, exact cum zice la undeva în gară, miroase ceva. Dar au rămas și 100 de mii, care au contabilitatea prin... De gară, miroase. Aia, 10. Domnul președinte, care e plată de aia, 55, care nu i-au primit, le-au luat și ei alți banii care i-au avut, ai lor disponibil, i-au întârziat, au venit cu ei în ianuarie și oamenii ăia stau normal cu o gaură de un miliard și. Ceea ce spun eu acum și colegii de dincolo de masă, știi că mă iubesc foarte mult, tot timpul mă contrează, că normal, că lucrurile astea poate să-și dreaptă către cineva care vrei, nu vrei, că nu-ți candidat. Nu, deci vrei, nu vrei, lucrurile astea cineva păstorește, că nu păstorești dumneata sau eu. Cineva păstorește și păstorește niște oameni în compartimente funcționale care trebuie să funcționeze, să facă să funcționeze treburile astea. Și eu îi tot spun la domnul primar, de ce nu îi pui să funcționeze așa cum trebuie? De ce ești atât de clement? De ce ești atât de bun? Eu nu înțeleg că e campanie electorală. Are ceva cu Clement, da. Colegii. Stai cu negru. Domnul Marin, mai aveți ceva? Mulțumesc. Domnul Mircea? Mulțumesc. Aș vrea să spun că domnul Daniel Șef, care sunt prioritățile? Care e lista de priorități? Începe plata cu salariile sau cu furnizori? Salariile. Da, pentru neblocarea sistemului în avut de colectare a deșeurilor, prioritatea fi legal salariile, dar noi am plătit cheltuielile cu groapa de gunoi și la ora actuală nu avem luate salariile, pentru că ne-au scutat de la București, de la Arad, pe CCU, dintr-o factură de 170 ceva de milioane, dar să repetim minim 5 de lei. Dacă nu le dăm minim 5.000 de lei din plata facturii, nu mai avem ce să ducem grâna la rar. Am făcut o negociere cu domnul Rara și ne-a dat termen până martie. Eu zic la începutul martie, eu am zis că ședința de buget o să fie la jumătatea lunii martie. Dacă nu plătim tot la Arad, nu mai avem ce merge la Arad și ni se rezidează contractul. Aici, recomandarea mea ar fi să plătiți salariile și da, acum, momentan, că de asta la de astăzi, dacă nu, era proapa și atunci și nu am vrea la o mașină de județ. Spre exemplu, dacă salariile nu erau plătite și muncitorii nu lucrau, putea să fie proapa liberă înainte, încă jumătate de ani înainte. Încă jumătate de ani înainte. Da, mi-am fost să am vrea să fie duse deșeurile din oraș, să fie duse deșeurile din oraș, să nu avem probleme, sau să avem probleme cu... Da, eu, de exemplu, dacă lucrarea la dumneavoastră, cu sinceritate, vă spun, dacă nu luam salariul după 10 zile, nu mai lucrați nimic. Și putea să fie toată. Ești primul? Domnul Marie, ascultați-mă pe mie ce am.
Dacă banii care vi-au repartizat Consiliul Local prin HC... Domnul Marin Ștefan, îmi dați voie să vorbesc că... Păi am cerut voie la domnul președinte. Dar nu a terminat, Cer scuze, dar... Nu, eu e domnul, patru glume. Deci faci glume. Nu fac, dar Marin... Deci eu vreau să vă întreb, foarte serios, dacă banii ăștia, care am menționat în minte, îi aveați și vă intrau la timp în cont, aveați problemele astea? Absolut niciuna. Vă mulțumesc frumos. Dacă vă luați banii, lucrați, dacă nu veniți în curte și stați la țigară. Simplu. Și când primăria asta nu o să-și ia bani, să plece și acasă. Dar până și-au bani, ei și-au bani, voi nu vă luați. Bun. Nu punem la vot. Dar nu trebuie să nu eram de vină. Am întrebat, mai sunt alte discuții. Stai că-s faine discuțiile, nu trebuie să-i faci la dansi cu ele. Domnul, vă doriți ceva? Tipaie. Supunem la vot punctul 1. Bă, tu sări cu meringe de la urmă. Cine este pentru? Abține. Mai că se vede primul. Abține, domnul. Împotrivă. Punctul 2. Mulțumim. Dacă... Deve să abține. Sunt. Ok. Ești că stați cu buzunarul. Întrebă și prima. Eu văd o urmă de invidie, n-ar fi. Proiect de hotărâre privind aprobarea inițierii procedurii de închiriere prin legislație publică a tuturor de pășune care aparțin domeniul public au dat la Bucnea Toamnă. Comisia 1? Aviz favorabil. Comisia 2? Favorabil. Comisia 3? Favorabil. Comisia 4? Aviz favorabil. Ok. Aștept. Discuții? Ce va fi? Discuții? Am vrut să citesc puțin proiectul ăsta și l-am găsit foarte subțin. Pe internet. Ni s-a trimis. Aprobăm pășunatul, dar noi nu știm, avem 4 hectare sau 400. S-a așa de... Este anexă la hotărâre cu pășunatul, este anexa numărul 1. Asta este. Dacă ai fost pe drumul. Este anexa numărul 1. Din materiale, eu am mai zis-o, domn primar, dumneatare la origine ești inginer. Ce vedem noi aici, ai făcut de un profesor de română, cifre, tabele. Adică, dacă vorbim de un pășunat și un domeniu, ar sta frumos o hartă. Să vedem pe seriște, avem... Sunt pregătiți. Nu pregătiți acolo, pregătiți la... Fii atent, care hartă. Deci avem aici, în această zonă, era Buța Roșie, Seliște, deci pe aici merge în sus, partea asta, este o zonă cea pășunită, aici este un tub de case care nu intră în CFE-ul, vedeți că este conturul acesta, merge până la școală, își merge pe muchia dealului și coboară spre părăul de. Dealul băieștilor, da. Da. De acolo, acolo, cum? Partea stângă, cum vede și alta, este compozitul acolo. Adică, practic, se separă Abdu de Abusat, din această limită. Întocmit din acolo e acționar violent. Da.
Aici e deci în stânga, acum în dreapta, cine este compozitorat și în partea cealaltă este parte din terenul orașului Argur și celălalt șefeu este dealul Crișanului. Luluțul Crișan, mai bine. Are nemul și... Și noi astea de ce? Noi mai să le avem. Nu, ba da. Sunt chestii militare de la Nemeș. Trebuie să vă moare să le vedeți. Mă uit aici, am constat că mi s-au uscat 100 copaci, domnule. Da. Te e legale. De aia nu vine. Ăla-i compăsurat, dacă nu văd. Nu, aici nu e compăsurat. Aici este... Primărie. Ăla de la vest, nu? E asupra de vest. Ăla de la vest, da, da, da. Acolo nu este. Și asta să vezi că poate cealaltă. Păi urmează cu titlul gratuit. Ui, care e numărul bun? Nu. Ai în mărți, nu e în mărți. Păi acum am acolo... Hai de la mea de Nemeș cu pătrule, până la mă. Da, stai să vă spun. Deci dacă... De ce n-am închiriat? N-am scos la închiriere de la citate până acesta. Pentru că nu am avut amenajament pastoral. După cum bine știți, l-am aprobat anul trecut în luna aprilie. Și nu aveam timp, legea prezentă în 15 martie, să aprobăm suprafețele care se scol la licitația. După adoptarea UTE, dacă se aprobă închirierea, se va porni procedura de licitație. Cei care licitează, persoane fizice, care au înscrise animalele în registru electronic național, asociații sau forme cooperatiste, pot să... Dacă închiriază aceste suprafețe, obțin subvenție de la APLA, pe aceste păsuri. Și obțin subvenție, este logic ca audiție să plătească și chiria la primărie. Este o sursă de venit care până acum n-am putut să mergem ea, n-am avut acest moment. Am vrut să vă întreb. Partea asta nu-i concesionată la... Nu, partea mai sus, pe tău... Fartuș. Asta poate de aici, să vedeți. Acolo e concesionat. Adică nu e o limită acolo. Nu e o limită sau asta. Nu e o limită. Dar nu e o limită. Eu știam că e concesionat. Nu știam, da? Închiriere pășune acolo. Eu știam de Islam că e concesionat din 2000. Dar închiriere pășune cine e concesionat? A, de 14. Nu, e o limită. Pe H2, bă. E pH-ul la pășune, cât e pH-ul pășune. pH-2, cam atât de pH-ul. Domnul Ratu ne-a putea lămuri, dar nu mai intru la mănânță. Dar așa ceva nu există. Eu știu că prin 2007 sau 2008... Mai există concesiunea, poate ceva... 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 Dacă era concesionat, înseamnă că n-avea rost, nu? Da. Era... Deci, uite... Dacă vreți, întrebați la urbanistă. Ba, nu, vă spun eu că... Deci, vedeți aici partea asta mai... Aici e concesiunea. A fost povești, dar nu. Vecem votat cu Bosna. Da. Alo? Ce vă spune? Nu știu ce de aici. Ia fiți construcționat. Nu. Dar se vede. Aia vreți să o... Asta de aici vreau să o chiriem. Și pe ce... Iznazul de pe Soharul Șerbin, ăla unde? Alea compozisorat. Câte acolo? 18 hectare pe primul. Așa a fost să fie. În prima la urmă... Pe extrasul 270 milioane, va vechi sau politici. Dar nu ne spuneți cât încă așa de compozitorii. Pe Ambia, secret. Da, pe Ambia. Pe Ambia, secret. Președinții de ceva de mii pe Ambia. De euro. Nu mai dat din casă. Ce e treaba lui. Pentru că noi sunt băgat pe Ambia. Mediu, l-am avut și am dat banii înapoi. 2 ani, 3 ani, nu ne-am mai primit cererea. Abia de 2 ani, de trebuie din nou cererea, să nu ai putut plăti impozit. Dacă nu aveam bani în cont, Comunități de investiții, n-am de plătit impozitul. Pentru că n-ai de unde să iei la cetățeni pe 270 de hectare de pășune să iei, bați să plătești impozitul. Și mai vin și pădurea, 248 de hectare. Deci 200 ceva de milioane, dacă v-ați uitat, suntem pe locul 10 ca și contribuabil la Abur, la impozitul de citație. Locul 3. Dar de ce spuneți că suntem? Ce pentru că nu sunt membru în compresor. A, sunteți membru. Da. Deocamdată. De acolo, mă, când mor, mă scoate ceva. Marius, ca și membru. Întrebare. Nu, asta nu se poate din lumea asta. Nu am întâlnit-o.
Bun, și în concluzie, tot pășunatul nostru se raportează la aceste două locații? Da. Cu postul și... A primăriei. Da? A primăriei. A primăriei. Da. Da. Și pe dealul Știuțului și de acolo, mă, plătim... 47 hectare avem dealul Știuțului și ăla... Dar nu ne dăm hectare. Poligonul este, s-a întâmplat Ministerul Apărării, dacă n-aș știu. Dar nu poligonul, dar primarul, în dreapta spre Mecea. Ăla-i compozitorul. Poligonul nu avem. Tot sunt primării. Dacă cineva lia izlavul ăsta, o să fie o singură persoană să-l folosească? Nu. Poate să facă CNP anumite, să zic, pe 10 hectare. Și dacă este înțeleg, dacă după licitația stabilește, facem lotul la cerința lor și dacă... Deci se poate face și așa. Dar cu un gau de lemn, se poate... Avem cereri, avem lucrurile... Și... Dacă să înțeleg și dacă nu să înțeleg, e licitație. Licitație. Cade mai mult. De la cât începe metru pătrat? Întrebarea proiect. 0,03. Este stabilit. Las că citesc acasă ceva. Dracu, nu are cine lua, că n-am un lua. M-a adinat în valoarea închirierii s-a stabilit între de... Angelamentul... Trier. Pasora alta. Că n-ai vacă. Nu, domnule, cât e metru? Nu știe de bonitatea terenului, de masa verde. Ne dă conștiința fiecare an pe tantitor se stabilește cel din noi ne transmite care este valoarea masă verde pe anul viitor pe hectar. Da. Stabilită prin hotărâre. Da. Dacă nu plouă, da. Cum este? Da. Și nu stabilită, e estimată, mă. De ce înseamnă? Cât este de productiv terenul? Cât este de nutritiv? Ce calorii are? Cât orașul respectiv? Detalii. Și funcție de cât e pe hectar stabilit și bonitatea dată de s-a stabilit prețul de pornire a licitației. Domnul Loran? Nu, nu, o întrebare. Se poate și pe parcele licita. Deci prevenite regulament. Da. Se știe. Da, da. Se știe pacienții, se știe. Da. Pacienții. Da, și de ce am gândit așa? Pentru că sunt chiar de locuitorii care sunt în zona limitului, care ar fi interesați de doamna asta. Dacă noi facem dreptul de preferință asociațiilor, de crescătorilor? Dacă sunt au prioritate ei. Da. Deci, până cele nu avem acum. Dreptul lor de preferință, da. Ceea ce rămâne, dacă vin asociațiile întâi, iau prioritate și ce rămâne pentru crescătorii. Vreți să pui cortul sau ce? Nu, nu, dar pentru informarea. Pentru plante medicinale interesează. Nu, eu am mâncat. Pentru vânători și peste bani. Uitați că aveți aici, avem la preț, avem... Producția medie de masă verde pe... Deci, programe pe hectar pe sezon, da? Valoare minimă chirie să facă în funcție de această producție de masă verde și de prețul pe hectar stabilit de posibil de țară. Bun. Alte discuții mai doriți? Limite. De unde o să putea? Aici legat de prețul la masa verde, domnule, de 3 ani promite pe masa lemnoasă, da? Zi, domnule, să dacă sau de la. Nu să putem mai. Ne promiteți și statul acolo, sta silvic, ala brudului, pe treaba lui, nu? N-are nicio treabă cu consiliul local. Ne prezinte la postul la general și ne prezinte la postul lor. O să ne prezinte pe dracu să-i cheptene din partea lui Burde, așa să le transmite. Stăm de 3 ani de zile să ne vină cu o situație să discutăm aici. Ei reprezintă ocolul Silvica Brud, da? Da. Așa se numesc, nu gura voștri. Și suntem asociați. Așa, și? Și ce? Noi suntem în plus, sau care e problema? Cunoaștem toți mafia lemnului. Da, se întinde până la unde? Caracaci. Fericire sau nu, pentru noi suntem pe minus. Suntem dator la ocol, pentru că nu se spate la sănătate din pădurile la șabut. Ce nu aveți? Ce avem? Dar ne-am plătit chiriile, apropo. Da, mă, de la fără. Da, sigur, da, da. Dacă voi vorbiți într-un așa, spun și-o, spuneți și toți cu gura pe mine. Domnul Nemeș? Domnul primar, puteți să ne spuneți 5-6 de hectare, 53, și ați băgat 6670, mă gândesc că stone acolo, sau kilograme. Kilograme. Pe 5-6 de hectare, 6000... Dar scrie kilograme, 6 hectare, pe hectare pe sezon. Asta e stascul. Asta e stabilit. Dar să fie interesant. Păi dar și-au fost pedologice, pedologice, s-au luat plove de pe fiecare trup. Știu că aș trimis, dar mi se pare puțin.
Păi acum nu pot să pot adică un institut. Mă cred, eu nu, dar mie mi se pare... Voi, aș avea și eu o întrebare. Articolul 3 din hotărârea respectivă spune că rata închirierii suprafețelor de pășune este de 7 ani începând cu data semnării contractului. Eu aș propune un an, pentru că în timp prețurile o spune. Nu ne permite legea, legea spune că minim 7 ani. Nu poți face plan de afaceri. Nu poți plan de conținere. Și așa mă să scupă. Motorul ăsta vede 4 metri. Păi un an nu le-a nimeni. Dar date în 15 scuri. El o luat. Nu i-a nimic pensia. Nu i-a nimic pensia. Și aia spune că e minim 7 ani. Minim 7 ani, da, da. Până acum era an agricol. Da. Era an agricol, domnul consilier. Nu poți să faci un plan de afaceri. An agricol era 7 ani normal. Dar nu era un ecat de animale și nu... Nu era un ecat de animale. Nu era un ecat de animale. Nu era un ecat de animale. Vă rog, domnul Nemergea, să mai întrebeți. Dar nu știu, nu l-ați lăsat să terminăm prima. Nu l-ați lăsat. Ce vreau să vă spun? Noi ar trebui să dăm prioritate crescătorilor de animale din zona noastră. Pe crescători din asociații, normal. Nu mă trebuie! Bine, probabil e vorba și de bani. Dacă se face licitație, intrăm la partea ala, de care oferă mai mult, nu? Dar noi ar trebui să dăm prioritate asociațiilor de crescători de animale din nu știu câte suntem noi, cu două, poate, nu? Dar asta o spune. Da, nu s-a manifestat intenția, deocamdată. Dacă s-a manifestat, sau prioritate. Să văd, au pus-o nemeși pe frutură. Au prioritate, dar dacă nu-i la cinci, nu-i subiectiv. Da, prioritate, dacă nu-i la cinci, la cum ar mai poate fi... Nu știu, e plus cu mai mult sau de unde vreau să vin. Domnul Nea, trebuie să fim obiectivi cu toți care participă la asta. Trebuie să facilităm asociația crescătorilor de animale. Nu mă obiect, bă, dacă e la el. Dacă ești, vorbește banul. Și în ziua de azi, vorbește banul. Nu mă că vorbește banul, că eu am scopul ca să obțin cu mai mulți bani pe concesiunea. Oricum este o sumă de consistență. Dacă nu se pune la subvenție la apia, nu o să vină nimeni la banii ăștia. Are nemeș punctul și inițierea. Dacă nu se cumpărează bani din subvenție, nu se cumpără scurt. Am crescut în recuperează. În gospodinul am avut și animale și... Nu, e mult, să știți. Felul ăsta încurajează lucrurile, știi? Ăsta e scopul. Ăsta e scopul, asocierea. Asocierea sau să depună pe cadare și asociție. Dacă reușesc să-l oprești pe domnul de bani. Că dacă nu te ții, mai asmenția. Deci aici... Și asocierea se face în funcție de numărul de animale care îl are. Deci nu pot să le... Avem un VM-ul. Deci vite mari pe... Cap de vită, așa. Cine mai vrea? Dacă citeați, mai vedea de vreo mai multe ori. Că voi la viața ta. Adapte după... Bună întrebări. Hai să ne aflăm întrebări. Supunea la voi cine este pentru? Pentru ordinarii tăi, eu iată-ți eu. Abținem? Probleme curente, domnul Sultan. Da, și am găbărit pe curente. Cea mai scurtă ședință, bravo. La punctul 2, după... Domnul Nație, vă dă detalii. Da, după problemă. Deci ați primit materia pentru probleme diverse. Da. Avem o adresă către. Am avut către primărie același conținut. Noi am dat răspunsul. Domnul primar, treceți la următorul, că o să vină oamenii. Exact. Nu discutăm. Exact. Finalită, care am fost aici. Sau puteți să-i anunțați? S-a anunțat, poate. La fel, această adresă a urmărat cu poliției de Slava, i-a spus că la jumătate ajunge aici, la fel o să trece peste el, ce vrea să ne spună. Județul Alba? Poliția, da, de pe Alba. Poliția, cum e? Județeană? Bine aici. Fratele poliției, a murit s-a apucat la comandant și acum... Nu am aici un bogat de Alba. Deci, Haja Azian și soțul lui Haja
Așa, deci, mine a solicit o locuință, au ambii certificat de handicap, legea ne dă voie să chiar cu titlul gratuit. Deci aceasta este o solicitare care luna viitoare va intra ca proiect de hotărâre pentru repartizarea de locuințe. Am vorbit cu domnul Burte, președintele Comisiei Sociale, să se fac o... facă, mă rog, analizul care trebuie prin hotărârea de Consiliu. Da, noi avem locuințe disponibile în acest moment. Vorba de locuința în care este hip așa Lucovici și Trupănuță, ieșii copiilor care sunt majori, dar au certificat de handicap, gradul accentuat. Da. Actualul titular de contract este a proiectat Filip, se deține, a avut o datorie de 7.100 de euro. Mai eu să mai ținem aceste legături dacă nu ne ascultăm. Are rost. Și atunci interesează, dacă discutăm ce e pe clau, vin mergem la noi și discutăm problema. Spune-ți, domnule. N-are rost să vă ținim aici, să faci și să facem ce. Haideți, haideți la punctul. Ca să trebuie cu ăsta. Deci, este la haja Ludovic, dacă seama. Andrei. Nu, tata lor. Ludovic, tata lor. Îi se deține din pensie luna ceea ce are datorie și noi ne-am gândit să facem un fel de închiriere pe copii. Nu poți să-i scoți afară. Apoi, cu problema cu... Copii câți ani au? Am zis cum a fost. Comisia Socială o să discute subiectul la ședința următoare. Și legea permite cu titlul gratuit. Da, da. Deci știți cum se face ulterior? Deci se face întâi hotărârea de Consiliu cu repartizarea. Ulterior, dar ei vor fi câștigători, deci vor avea cele mai multe puncte pe ordine de prioritate. Se va face hotărâre de închiriere. Da. Și prin legislația specifică persoanelor cu handicap, legea 448, spuneți închirierea, ei pot beneficia titlul gratuit. Deci mai sunt alte solicitări la momentul respectiv? A rămas în condițiile lui, nu mai sunt, dar mai avem vreo 5 cereri care sunt, vă spun, sunt necăsătoriți fără copii care oricum punctatul lor este inferior. Data, comisia își va spune cu urmă. Vă pun că locuiesc la concret în mici. Care locuiesc? N-ai ce să faci, deci. Domnul secretar, ei n-au cerut gratuit, dar doamna secretară a găsit în lege că poți să-i dea chiar gratuit. Persoanele cu handicap, ei fiind cu grad de handicap, au doi copii, ei pot să găsească. Ce grad de handicap? Accentuat. Ce poate? Doamna secretar, la comisie, domnul secretar. Când ok, moment. Da, momentul. Doamna secretar, e haja Ludovic, copiilor, copiilor haja. Dar pentru că lor nu mai știam cele mai... Deci nu se mai plătească Ludovic. Că noi am avut probleme cu haja Ludovic în mandatul meu. Mult, tot mai mare. Toți aici, tot frumos. El a jur că mai avea și altul. Ce toți, că ăștia doi au Ludovic. Deci cu oameni... Noi am repartizat din fundul locativ de stat. Nu, el plătește. Și după aia pretenția să vândă locuința și o devalorat o două locuințe, i-am acordat sprijin și le-am pus curent electric, le-am făcut de lemne. Stați un pic, o poliție trebuie acolo. Povestea cu asta am terminat. Am la comisie. Am început, știu. Da, ai luat un pic. Da, deci... Domnul primar acum. Aceeași adesă am venit și a putut să de primăria a vrut. Mi-am dat deja răspunsul. Cred că ați... citit. Răspunsul dumneavoastră nu l-am citit. Dar nu sunt obligat să-l dați dumneavoastră. Am zis că am citit răspunsul. Am zis că eu am transmis, am răspuns adresei, că consiliul local, prin consiliul dumneavoastră, la fel de formulau un răspuns. Păi era mea. Dar dacă avem aici de față veterinarița, cred că ar fi de bine să-i dăm cuvântul să ne spună care este. Domnul Burdebea. O secundă, vreau să îi rog dacă și le-am și l-am și rugat pe domnul primar să nu deschidă subiectul până nu sunt aici. Oie. Rugămintea, sugestia mea este să încercăm să rezolvăm lucrurile cât se poate de amiabil, cu orice scandal în presă nu aduce decât o pată asupra primăriei. Păi oamenii nu vor să suprească aici pentru că nu ne convine. Și dacă sunt aici, le ascultăm. Le ascultăm punctul de vedere. Da, o să fie cine vrea orice. Și eu, da. Deci vreau să întreb pe domnul primar dacă... Dumneavoastră, vă rog frumos să lăsați pe candidat să răspundă. Dacă se descurcă avocatul lui, vă spun dumneavoastră. Da, e avocatul. Doamna, să răspundă. Eu rog pe doamna să spună ea. Dacă știi mai bine. Sunt mai emoționat.
Nu mă devalează, dacă repede. Eu am altă propunere. Lăsați președintele să-și facă treaba. Da, prima corect. Da. Hai, spuneți. Vreau să-mi spuneți dacă concursul s-a organizat și s-a desfășurat corect și legal, conform legii. Dumneavoastră ați dat o dispoziție aici într-un anunț și îi o lege acolo trecută, unde se spune că în comisie, a doua comisie, și în prima și în a doua, trebuie să fie membrii autorizat. În a doua comisie vreau să știu care a fost membru autorizat. Că în prima am înțeles că a fost domnul de la Baia. În a doua? Da. În a doua n-a fost. Și atunci se consideră legal? Deci prima comisie a avut obligația de organizare și de a stabili cu zi subiectelor. A doua comisie doar a constatat dacă a fost corect banii și așa mai departe. Așa, a doua comisie care nu are nicio treabă, să zic așa, nu chiar nicio treabă. Nu cred că este dificil. Dar nu mai mare concurs. Da, sau. Haideți să vă spun până la capăt. Eu vă spun de la început. Acest concurs, deci pentru acest concurs, au fost presiuni fantastice asupra mea, din mai multe direcții, și n-am vrut, oricum, eu sunt pe principiu să fie examenele corect desfășurate. Eu zic că în camerele astea, administrative, tot ce am emis o dispoziție, mi-am asumat. Am două dispoziții care, la un moment dat, nu le-a semnat de legalitate. O să vedem ce spune prefectura. Adică, eu fiind la mijloc prins de comisia de concurs, s-a făcut contestație. Vreau să spun că a fost foarte greu să facem această comisie. Mulți au refuzat, din motive că, fiind șeful unui dintre candidați și așa, că băiatul meu s-a înscris la concurs și este copil de interese. O adevărată... Ce ar trebui să fie membru autorizat sau nu și la doua comisie? În prima... Reprezentantism. Eu zic că n-am reușit câte vreme în prima comisie. Dar domnul Trepa, trebuia să fie sau nu? Domnul primar, să fie de recrutare, putea să luați... Acum am întrebat pentru că legea, dumneavoastră a spus acolo, în dispoziție, ce a spus. Legea spune să ai specializat și dacă nu le ce faci, nu faci concurs. Păi, domnul meu, legea ce mai de la alba, de aici. Dar am avut unul, deci eu consider că... Eu consider că la contestații, deja discutăm doar de corect. Modul în care s-a corectat, s-a desfășurat partea scrisă, da? Care s-a contestat? Hai, mai multe sesizări am pus. Bun, în legătură cu treia jumătate de voluntariat, da? Da. Dacă îmi permite, nu mă opri. Domnul Dumnezeu, aș vrea să intervin. Da. Deci, în primul rând, s-a ținut un concurs pentru care au fost date niște condiții de desfășurare, niște condiții pe care trebuie să le îndeplinească cei care participă la concurs, nu? Da. Dumnealor, în speță domnul Narița, Cornel, este nemulțumit de faptul că a participat la concurs și nu s-au respectat toate aceste condiții care au fost înscrise în examenul respectiv. Ați făcut contestație în termenul legal, pentru că orice ați primit răspuns la contestație. Prima contestație am făcut-o în 21 ianuarie. Bun. Suntem în 25 februarie. Nu știu cine trebuia să dea răspuns la contestație, de ce nu le-a dat răspuns în termen de 30 de zile, dar dumneavoastră aveți calea adresării instanței de judecată. Am mers la... Deci ca să negociem aici faptul că nu s-a ținut bine concursul, că dumneavoastră ar fi admis dacă erau alte condiții, zic că nu e cazul astăzi. Deci aveți, încă o dată revin, ați făcut contestație, trebuie să primiți un răspuns la contestație. N-ați primit răspuns la contestație, adresați-vă instanței de judecată care vă va da o soluție. Deci nu putem să dăm noi Consiliul Local, că nu suntem instanță de judecată, vom fi noi legislativul și primarul executivul, dar noi nu dăm verdicte în situații de genul ăsta. Selecția dosarelor s-a făcut corectă? Întreb așa. Doamna, nu o spălați. Acum am făcut un întrebare. Da. Mai puțin. Dar vreau colegii să... Bună, mă. Da, să-i părere. Cred că am pus o întrebare la domnul primar, să-i răspund acum. Deci atâta am fost atacat și acum am dreptul să... Păi nu, situație, da? Da, autoritica. Deci, întrebarea mea este următoare. Da. Dacă lua notă de trecere, n-ai ca Cornel Adrian, mai făcea contestație? Nu. Normal. Nu mai făcea, da? Și atunci, credem că dacă am luat 1.80 la examen, putem să fim cumva să trecem noi să nu ia altul care a luat mai mare?
dacă a depus contestații sau, eu dacă îmi vine, des, a fost o constatare, nu o solicitare de răspuns. Am constatat că, păi când constați ceva, m-ai informat. Am dreptate, domnul președinte de comisie. Aia a fost o constatare, n-a fost o solicitare de ei sau contestație. Ambele contracte, după părerea mea, au fost legale de voluntariat. Și alu domnul Nalitadean, și alu domnul Scruza. Voluntari din 2014, da? Domnul Viviu vine cu contract făcut din 2017. Și de anul ăsta. Dumneavoastră când ați semnat contractul? În 2017 sau în 2018? Dar v-ați întâlnit vreodată. La voluntariat, împreună. Vă primește răspunsul. V-ați întâlnit, dar e voluntarea voi. Ați dat mâna vreodată. Ați fost la un incendiu. În ultimul 2 ani nu s-a făcut. Nu a fost incendiu. Deci ambele, în toate repet, ambele contracte sunt valabile. Faptul că ne-am dat acele certificate de voluntari, care după aceea le-am făcut, suntem în egalitate cu acea, să dăm certificate, pentru că n-am studiat, că e obligat și unui serviciu să știe că trebuie să emitem astfel de certificate, care se dau la cele, că știți ce perioada de la la, ambii au fost, de fapt toți voluntarii, cum am putin, toți voluntarii au definit condiții în ceea ce privește voluntariatul. Tot ce e patru concurenți, care s-au obținut. Domnul Mircea? Vreau să vă spun doar atât, că nu vă găsiți rezolvare la noi aici. Ne-ați informat, e un lucru bun. S-ar putea să fie mici probleme la organizarea concursului. Sfatul meu e clar. Mergeți în instanță. E singura soluție. Noi nu putem lua nicio decizie, nici nu vă putem da sfaturi. Nu avem nicio soluție noi. Instanța are soluția pentru asta. Domnul Ștefan. Deci, eu vreau să spun următoarele lucruri. Asta aduce, pentru că timpul concursului au fost acuzat că are cască și că îi șoptește cineva din afară. Deci s-a venit atunci. Era la scurt cum trebuie, de acasă era la scurt. Domnișoare, nu polemice. Domnul Crișan. Ascultați-vă, domnul. Mare plăcere. Totdeauna la scurt. Domnul Ștefan, hai. Deci, eu am avut și o discuție cu domnul șef de serviciu și vă aduc aminte distinși colegi. Am avut o intervenție, cred că în luna noiembrie, în care am solicitat ca doamna de la Resurse Umane să vină aici și să ne spună dacă la concurs cei care s-au prezentat îndeplinesc condițiile, mai mult trebuia să aibă o evoluție profesională. Poate să aduce aminte. Lor am cam și arătat-o la domnul președinte care era data respectivă. Răspunsul de aici a fost că nu există. Când l-am chemat pe șeful de serviciu, eram în prezența doamnei secretar, ne-am uitat peste documentele respective. Ce pot să vă spun? Eu am niște dubii vis-a-vis de concursul ăsta. Nu insinuez nimic, că n-am de unde să știu, n-am intrat în amănul, dar știu un lucru. Oamenii ăștia sunt cetățeni. Oamenii ăștia au venit la Consiliul Local, de ce? Cred. Nu știu dacă de asta au venit. Pentru că acest serviciu este în subordinea Consiliului Local. Fiind în subordinea Consiliului Local, una din etapele pe care ei trebuie să le parcurg este să adreseze Consiliului Local ca să știe, să fie informat ce s-a întâmplat. Că e adevărată versiunea lor. Că nu este adevărată, noi nu avem de unde ști. Dar un lucru, numai puțin, un lucru putem face. Și asta ne stă la îndemână, să verificăm și să vedem dacă ceea ce spun oamenii este corect sau nu este corect. Cel puțin, dacă o iei din punct de vedere uman, dacă o iei din punct de vedere legal, sau dacă o iei din punct de vedere disciplinar. Pentru că eu n-am nimic din partea mea, v-am spus de la început, cu serviciul ăsta a fost în discuții. Faptul că am auzit discuții și oamenii m-au tras de mânică, de ce s-au întrerupt concursul fără, mă rog, printr-o dispoziție a domnului primar. Poate ne explică și treaba asta. Pentru că astea au fost niște etape de confuzie. Și eu folosesc termenul de confuzie. Care s-a introdus atât în mentalul candidaților, cât și în mentalul cetățenilor, că dacă vă uitați pe Facebook și pe comentarii și pe treburile astea, o să vedeți o sumedenie de oameni afirmă anumite lucruri. Eu nu știu dacă sunt adevărate sau false. Dar datoria noastră este că din moment ce niște cetățeni vin și ne reclamă niște probleme, să ne documentăm, nu îmi dați voie și termin, să ne documentăm ca să fim în măsură să le dăm un răspuns. Eu acum, la ceea ce îmi spune domnul primar,
la ceea ce știu, vă pot spune că este o confuzie mare, cu un mare if de neîncredere vis-a-vis de ce s-a întâmplat, dar nu pot să acuz și nici nu vreau. Oricum, calea lor până la capăt trebuie să ducă la instanță dacă vor să obțină ceva. Pentru că aici, indiferent dacă vin acum, nici nu știu cine a fost membrii comisiilor, știu doar că dânsul a fost președinte și am atras atenția la modul foarte serios cum face selecția dosarelor. Pentru că, dacă viu și vă spun la selecția dosarelor când ne-am pus întrebarea, la data respectivă, singurul om care avea certificat și era cu actele în regulă pentru a participa la concurs, era pe vremea aceea, nu știam, acum l-am văzut prima dată pe Narița, Adrian și cum îl mai cheamă, Cornel. Da? Și atunci am pus întrebarea, e sigur că totul este în regulă? Pentru că, uite-te, deja sunt o sumerie de oameni care vin și ne trag de mânecă. Da? Ei, cu el, nu era vorba de om. Era vorba de oameni de afară. Deci, eu de asta spun că ar trebui și eu asta propun și cu asta închei, ar trebui din cadrul Consiliului Local, pentru că este o chestiune care ne interesează, așa cum ne-a interesat și în momentul în care am înființat acest post de jurist care să ne ajute în problemele... A fost președinte de comisie, tocmai de-aia la început, președinte de comisie. Foarte bine, foarte bine, domnul primar, foarte bine. Dar noi vrem, și din partea dânsului că a fost președinte de comisie, și noi, consider și dragi colegi, ar trebui să fie format o comisie care să verifice și să vadă dacă este corect sau este fără, chiar dacă ne pronunțăm, noi nu avem nicio relevanță. Dar pentru liniștea noastră și pentru corectitudinea noastră, noi trebuie să știm, da, domnule, este o sesizare. Așa cum primăria sau Consiliul Local are o sesizare scrisă și primiți-o în fața noastră, ca să dau un răspuns, eu cel puțin, să zic da, numele Consiliului Local și dat un răspuns, trebuie să studiem și să vedem. Este corect sau nu este corect? Vă mulțumesc. Bun, domnul Budet. Stimați colegi, ca oameni care suntem plătiți, că nu venim aici doar din plăcere, venim aici și că ne luăm indemnizația, și ca oameni care ne luăm indemnizația din banii cetățenilor, avem în primul rând o singură obligație, aceea de a-i respecta. Dacă un cetățean vine din Abrud cu o problemă în sala de ședințe, avem dreptul să-l ascultăm și obligația de bun simț. Nu suntem în măsură, vorba colegului domnul Crișan, să fim instanță, să dăm un verdict, dar suntem obligați să ascultăm și să luăm o decizie pertinentă în ceea ce ține de Consiliul Local. Acum, nu pot să fac niciun fel de supoziții. Acum am auzit de ceea ce spunea legat de voluntariat. Se spunea că trebuie să ai 2 ani și 6 luni vechime. Și bineînțeles că eu, care sunt un om ce pun fiecare ședință deoparte cu date, cu așa mai departe, m-am dus în 15 iunie 2017 la ședința așa din 21.04.2017, da? Și avem o hotărâre de Consiliu în care se aprobă regulamentul de organizare și funcționare a serviciului voluntar pentru situații de urgență abrupt, conform anexei. Și aici încet anexele. Bun, l-am aprobat la acea dată, da? Ei, uitându-mă pe tabel, avem, stimați colegi, încadrarea cu personal a serviciului. Și avem așa, 16 poziții. Prima poziție, Sturza Liviu, cadru tehnic PSI. Poziția 2, Boglea Ionuc. Poziția 3, Ioanca Marcel. Poziția 4, Păcurar Constantin, nu mai trebuie să-i spun fiecare ce. Poziția 5, Furdui Marcel. Poziția 6, Narița Ispaț Gheorghe. Poziția 7, Avram Marius Vasile. 8, Băbuț Candin. 9, Morar Dorel. 10, Sicoie Horea Rubin. 11, Jurca Cristian. 12, Narița Adrian Cornel. 13, Cioara Marin Daniel. 14, Sicoie Horea Rubin, dar văd de 2 ori. Deci, trecut de 2 ori, dar nu știu ce. Ba da, că într-un... E același număr de telefon, e aceasta vreau. Bun. Da, lasă-l să vorbească. 15, Avram Marius Vasile, se încheie lista cu Lambă David Codruț pe poziția 16. Înseamnă că băiatul ăsta care l-a făcut, nu a fost. Exact. Deci, acest document ne-a fost dat de șeful SBSU în iunie 2017, pe care dumneavoastră l-ați aprobat. Nu știm noi de aici încolo cum s-au desfășurat lucrurile la nivel de dosare. Noi vorbim aici pe materialul clientului. Avem o confirmare, dacă vreți vi-l trimit,
Adică dacă avem nevoie dintr-o ședință, da. Vă dau ce am discutat. Domnul Nicol, v-am mai spus și la ședința de eroare, reorganizarea serviciului, acolo în tabel avem altceva. Avem cu lupele, nu ascultați-mă, bine, râdeți fără să ajungeți. A, nu râdeți, nu e domn primar. Acolo sunt lupele care activează în caz de situații de urgență. Nu este obligator să fie prins toți voluntarii în acele grupe. Tot ce scrie, grupa 1, grupa 2. Încadrarea cu personala serviciului și voluntarii, serviciul voluntar pentru situația de urgență. Da, cei care acționează, care mergeau la concurs, mai departe. Treaba de ce? Era voluntar. Deci eu acolo este una. Din 2011 la 2016, Costin și el s-a retras. El s-a luat pe 5 ani. Încă n-am terminat. Alocăm bani, resurse bugetare foarte mari serviciului. Dar oare suntem în legalitate? Adică noi alocăm bani către un serviciu care, din cunoștințele mele, nu este autorizat. Acum este. De când? A venit avizul. Deci nu că nu este autorizat. A expirat avizul în 14 ianuarie, în baza ordinului 75, că trebuia să ne reorganizăm în 6 luni de la apariția acelui ordin. Și noi ne-am, deci din acest motiv, o întrebare, o răspundere la domnul Ștefan, am suspendat concursul pentru că tot la fel au venit de sus, nu mai puteți continua concursul pentru că serviciul nu mai este legal. Își încetează validitatea avizul pentru serviciul respectiv. Am suspendat, am venit de bază mai mult, ați aprobat reorganizarea serviciului și în maxim 10 zile cred că am obținut deja avizul, avem avizul viza. Acum suntem legal, nu știu. Adică v-a așteptat până să ajungă la suspendare avizul, nu cumva trebuie... Pentru că în decembrie, nu mi s-a luat reorganizarea în decembrie, din motive obiective, nu ca să nu putem desfășura, în decembrie s-a respins proiectul de hotărâre, deci a revenit pe el în ianuarie. Din acest moment. Deci asta iar nu este... Dacă ați văzut un secundă. Dar B, un voluntar, că nu trebuie să apară aici, întrebați pe domnul Lindu Sunza, la câte activități a participat băiatul lui? Și pe tine te-am văzut. La câte ori participat? Am fost împreună. La un incendiu, la o calamitate, niciodată. De câte ori am fost, sigur că n-am fost în locul. Niciodată nu participat din 2014. Avem aici președinte de comisie. Eu nu vă contrazic. Avem președinte de comisie de concurs, domnul Smina. Au trecut o seară prin mâna lui. Poate să ne spună dacă din punctul dumneavoastră de vedere a fost corect sau nu făcută selecția dosarului. Uite că aici și poate de răspunde. Deci ai concursul prezentat contract de voluntariat. Da. Cu număr, atenție. Cu dată, cu ștampilă, semnat de șeful SVSU și de primar. Eu nu am cum să contest acel contract ilegal. Da, dar contractele acum trebuie registrate undeva. Contractul avea număr, avea număr și dată. Verificați în registru de numere dacă corespunde. Nu aveam cum să vă dată. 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 Contractul totul de voluntariat, contractul de asta de 2017. El figurează din 2015. Când o merg și l-o terminat, acum în 2000, când l-o trebuie, în 2020 sau în 2019, la sfârșit pentru depunere la concurs, i l-o dat ăsta din 2017, spunându-i că e o prelungire la celălalt. Dar, de fapt, el când am studiat acasă, nu se găsește nici o prelungire la contractul din 2015. Oare de ce l-o dat din 2017? Acum l-a făcut și palumită? Cumva? Are costum de... Are costum de la voluntariat? Două. Cine am exact? Era o condiție obligatorie echipament. Păi, ce are să știți? Și vedeți, dar... Ca să știți? Și vedeți, dar... Și vedeți, dar... Și vedeți, dar... Și vedeți, dar... Și când
Dar dumneavoastră, de unde știa, mă puțin, de unde știa dumneavoastră că acel contract nu-i registrat? Păi, am pus întrebarea. Dar de unde știu că nu-i registrat? Dacă nu luăm după ăsta la controlul ăsta. Dar nu merge pe presupunea că vrem cu orice tip, orice tip, să ne concurem. Bun, dar îți contesta dosarul, da? De unde știu că ăla nu-i valabil contract? Dacă nu, nu. Păi ați bănuit, dar atunci dacă nu s-o rătrenuit, dacă nu eu înțeleg că odată ați încercat să funcționați la ceva la concurs a unui concurent. Ceea ce nu se pare corect. Fiecare are dreptul să concureze și pe limita să respecte ceea ce zice. Vin ăsta, domn primar, toți sunt egali, candidate, zic să nu vă concurați. Nu, decât să nu ținem parte, nu s-au luat. Domnul primar, știți-mă a fost unul liniu cu contractul de voluntariat, dar nu totul din 2015, când figurează ca voluntar. Nu v-am spus, discutăm de concurs, dacă președintele comisiei de concurs, președintele poate contesta și a fost ca tal. Dar încă o dată vă spun. S-a plecat de la mai multe principii. Unul a fost că e un serviciu foarte important, pentru că dacă nu ar fi, ardem toți. Doamne ferește. Bun. Doi. Bunul simț și legea, bunul simț și legea, și legea mai ales spune că trebuie un anumit parcurs, care exact. E foarte bine stimulat. Bun? Noi când am respins acel proiect, pentru că nu i s-a părut foarte bine pus la punct, nu l-am respins degeaba, pentru că vroiam ca lucrurile să funcționeze bine și bunul simț, spunea așa, oamenii care sar în foc, da, și care sunt voluntari, să fie respectați. Asta am cerut mai mult. Nu am cerut, să luăm parte de orice speculație. Acum, noi din partea noastră, consiliul care am făcut tot, unde am crezut că nu e ok, am dat o parte, nu speculăm nimic, dar revine dumneavoastră sarcina să faceți reclamații unde doriți și justiția, procuratura, cu cine o fi, să-și pună treaba. Noi nu avem lucrurile necesare să facem ce așteptările noastre. Da? Simplu. Că s-a făcut fals, nu s-a făcut fals. Bănuiți, puneți-vă unde aveți bănuiala la părerea din vechi, faceți-o. Dar noi ce am putut? Principiul acela că dacă un om sare în foc și îi zic că viața, să recompensăm, să-l apreciem. Dar dacă nu a făcut-o, iară să nu-l apreciem. Acum nu ne ascundem după oamenii să cunosc între ei. Da? No. Dacă de unde știu, să cunosc între ei. Eu și eu știu care sare în foc și care nu. Atât am să spun. Bun, domnul TV, numai un pic că ascultăm pe toți. Vă mulțumesc, domnul președinte, vă rog frumos, și vă rog să, hai să ne respectăm un pic. Deci problemele care sunt aici, trebuie să le înțeleagă domnii care sunt prezenți aici. S-au adresat Consiliul Local, hai să ne respectăm Consiliul Local. Deci, față de ce au spus lor, nu mai am să adaug nimica. Deci, noi suntem Consiliul Local care verificăm cum sunt hotărârile de Consiliu. Cine organizează concursul este organul care este reprezentat de primar. Deci dumneavoastră foarte bine ați făcut că ne-ați informat, dar să nu așteptați că noi răspunsul nu putem da. Înțelegeți-vă. Dar trebuie să înțelegeți dumneavoastră că noi cu toată deschiderea și cu toată dragostea și cu tot respectul nu putem să vă dăm un răspuns. Noi o să discutăm, nu avem un proiect de hotărâre, noi pe proiecte de hotărâre discutăm. Dar domnul primar și aparatul dânsului sunt cei care organizează și cum să vă spun, organizează aceste lucruri. Pune în aplicare unde e controlul. Exact. Deci dacă hotărârea nu este corectă, dacă examenul n-a fost corect sau ceva acolo, trebuie să înțelegeți că nu Consiliul Local, dar noi am luat act. Deci să nu cumva să credeți că nu ne implicăm, dar nu putem lua o hotărâre noi. Da, e corect. Și atunci discuțiile se mai limitează la unii. Am luat act, așa cum a spus domnul Loran, clar, mai mult nu putem face, o să vedem ce putem, ce se va întâmpla, urmărim ce se va întâmpla în cazul în care dumneavoastră reclamați și aveți o problemă și noi sperăm ca în continuare, măcar până suntem în legislatură, să ținem cont de ceea ce se întâmplă pe legislativ.
Deci noi nu avem prerogativele să facem și să organizăm concursul. Organizarea concursului se face către domnul primar. No, să știți clar. Există ordonanța 27 privind reglementarea petițiilor. Domnul primar și domnul consilier au primit-o și de aceea au luat la cunoștință faptul că tot ceea ce există în structura aparatului primarului, conducătorul autorității, în speță domnul primar, este direct răspunzător să răspunde în termenele procedurale și inclusiv să-și asume legalitatea răspunsului pe care vi-l acordă. Domnul Crișan, mulțumesc. Făcând parte din structura Consiliului Local, acest serviciu voluntariat, CVSU, noi când am discutat denumirea unei comisii, eu știu că am discutat ca din acea comisie să facă parte doi consilieri. Au făcut parte doi consilieri din acea comisie. Unul la mine, doi. Nu mi se pare normal să facem o comisie de anchetă din rândul consilierilor împotriva unei comisii de examinare. Comisia de examinare dă dare din seamă și răspunde de ceea ce a făcut în limitele și în cadrul legal. În al treilea rând, încep să înțeleg frustrarea dumnealor. Nu vreau ca să fim Consiliul Local considerat de anumite aranjamente la examene pe care cineva le vrea să le ducă într-o zonă de trucaj. De aceea l-aș ruga pe domnul președinte al comisiei să ne spună, bun, dosarele au îndeplinit toate condițiile. Dar îndeplinit. Vă rog, lăsați-mă să-mi termin ideea. Dar examenele scris plus oral, că mi se pare la o notă de 1.80 că i s-ar fi cerut strategii de management în CVSU. Sau ce i s-au cerut? I-au luat 1.80. Omul care 6 ani de zile, înțeleg, a făcut servicii de voluntariat, nu? Deci te rog, domnul jurist, șef de comisie, să ne explici cum a decurs examenul. De ce a ajuns la nota asta de 1.80? Mi se pare mie personal. Și cine au câștigat concursul și cu ce notă a câștigat? Câți au fost prezenți la concursul respectiv și pe ordinea, clasamentul în care s-au obținut rezultate? Vă rog. După, poate vă dai răspuns sau acum? Acum, acum. Spuneți acum. Care e importanță? S-au făcut subiectele în ziua concursului sau au venit cu deosebitul de subiecte? De către cine s-au făcut subiectele? De către membrii comisiei de concurs. 3 membri. Eu și încă doi. S-au ales de acolo câteva întrebări, s-au pus în ambele subiecte, s-a tras la sorți. Un candidat a stat de partea mea. Câți candidați au fost? După ce s-a notat. Doi candidați? Doi candidați. Spuneți la bun capăt. Corpul 4, că unul a luat 4. Domnul Dan. Domnul Dan. 5 votare. 4 admise. Proba practică. Au prezentat 3. Au promovat 2. Cei 2 au urmat la proba scrisă. Nu. Așa s-a făcut. Din proba scrisă, niciunul n-a întrunit minim 50 de puncte. Conform comisiei de concurs. Deci n-a promovat niciunul din cei doi. Domnul, nu mai reținem la nota la domnul Narișta, nu a domnul Suda, niciunul. Nu, am avut impresia că cineva a promovat examenul. Nu, a promovat în urma comisiei de contestație care nu sunt membru. Comisia de contestație constituită din cine? Din alți membri. Vă rog, doamnă, lăsați să spună. Din care? Din trei membri. Care? Bâtcă, Daniel, Urdui Sorina și Lucia Bic. Specialist toți în Iși. Cine i-o alezi? Cine au pus un domnul? Vezi, doi, acum, dacă sunt în ordinea Consiliului Local. Uite-te acolo, domnul. Uite-te în stânga. Bă, n-aveau nicio... Bun, și da, nici mâne. Spune că n-ai voie consilier, legea nu crede. Lucrurile care s-au spus deja aici, am să puteți doar că
așa cum au spus și colegi, nu este Consiliul Județean în măsură să soluționeze această petiție, Consiliul Local. Conform legii, ordonanței Guvernului 27/2002, legat de soluționarea petiției, conducătorul instituției poate dispune o anchetă administrativă să constate dacă au fost respectate legea și rezultatele sunt corecte. Asta nu are rost să discutăm, că tot nu rezolvăm nimic. Problema noastră e alta. Problema noastră este lipsa de credibilitate a instituției publice. Faptul că oamenii percep această instituție ca adică oamenii ajung să creadă și au motive să facă asta, ca angajările în sistemul public să fac pe criterii altele decât cele profesionale. Și treaba noastră, a tuturor, este să facem ce ne stăm cu dință, să mai limităm un pic dauna asta. Să arătăm oamenilor că totuși, nu știu dacă speța asta e așa, dar că se face și se procedează și corect. Și se mai angajează și pe criterii de competență, nu doar pe nepotisme, filiații politice și așa mai departe. Asta e de fapt problema. Că nu mai suntem credibili instituțiile publice. Nimeni nu mai are încredere că se angajează corect oamenii în instituții. Și dacă nu, mă rog, singurul lucru pe care putem face, domnul primar să dispună această anchetă și să constate dacă s-o respectați sau nu. Și acest lucru să se comunice tuturor celor prin intermediul Departamentului de Relații Publice. Asta e singurul lucru pe care putem face și, mă rog, sper că așa să și întâmplă. Mulțumesc. Domnul Ștefan. Deci, în mare parte, îi mulțumesc domnului fost deputat Tisan Emil că a menționat un lucru extrem de important. Ascultați-mi. Da, ales că domnul Ștefan, vă rog. Domnul Nemes, vă rog. Dacă n-avem voie să vorbim, să ne aveți voie, dumneavoastră ați fost în echipă. Odată cu subiect, ar putea să vorbim. Dar de unde? Că tu ai vorbit de trei ori, altul este. Te rog, domnule, deputați, uite, las pe domnul Nemes să vorbească, să nu se vrea de posedat. Vă rog frumos. Deci, atâta timp cât iar ajungem la niște lucruri care esențiale, nu ne respectăm și, în primul rând, UAT-ul nu respectă hotărârile noastre locale. Deci, dacă din stat s-a hotărât ca din această comisie să facă parte și doi membri ai Consiliului Local... Nu-i corect, nu au ce... Domnul primar, eu nu te-am întrerupt. Păi, dar spune postirea a doua. Da, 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 vă rog, pui pumnul în gură sau nu, ce? Dar, și zic după aceea tot timpul că am treabă. Păi n-a spus eu, că a spus-o domnul Grișan. Și-a dat răspunsul că nu a voie să facă parte din lasă care l-am spus, dar i-a spus acum 5 minute. Dar mă, lasă vorbesc. Dacă nu s-a spus de la urmă. Cum n-a urmă? Eu au foarte bine. Vă rog, dar i-a spus la domnul Grișan. Dar ce mă lasă vorbesc, mă? Te rog, vă rog. Deci, am început cu treaba asta. După aceea am dus mai departe și vreau să-l întreb pe domnul președinte. Eu am în fața mea niște documente. Pentru că nu vin niciodată la ședință nedocumentat. Ia uitați-vă, domnul președinte, și confirmați-mi, așa trebuia să arate sau nu trebuia să arate așa unul din cerințele impuse pentru ocuparea postului. Se numește certificat nominal de voluntar. O să vă explic după aceea de ce. Din câte știu, eu nu s-a cerut certificat nominal de voluntar expres în anunțul direct. Bun, și atunci vă întreb cum, dacă legislația spune că este parcursul și vi l-am mai arătat o dată pe care trebuie un voluntar să-l urmeze ca să ocupe un post. Vă întreb eu pe dumneavoastră, primul lucru scrie aici, recrutare voluntar, încheiere contract, da? După aceea scrie test și verificare practică. Vreau să aud și eu, deci, ca să ne înțelegem, nu s-a respectat nici treaba asta, da? Deci, acel voluntar, lângă faptul că vrea să facă voluntariat, vrea să aibă un contract, bun, rău, cum este. După ce l-au făcut, trebuie să există un document din care să rezulte că a făcut voluntariat, să-i fie testate toate competențele și în momentul în care termina, onor autoritatea locală, uite, scrie aici, tu pus Radu Marcel, primar, da, a emis un certificat nominal de voluntar. Ăsta este documentul Patalamau care îi spune, bă, ai fost voluntar și poți să participi conform legislației în vigoare la concursul respectiv. Da? Bun, mergem mai departe. După ce s-a terminat treaba asta, eu am verificat domnul primar și v-am spus, inclusiv cu domnul șef de serviciu. Am chemat în ședință de Consiliul Local și v-am dovedit că la dumneavoastră în MNS-ul nu există nimic. Nu există registru, nu există nimic.
A spus că toate sunt la domnul șef de serviciu. Când a venit domnul șef de serviciu și mi-a arătat, făcute așa, dar inclusiv semnate de dumneata ulterior. Și aia se poate dovedi. Dar e treaba lor dacă dovedi sau nu, eu n-am treaba voastră. Ei, ăsta e începutul. După aceea, ne-am dus în concurs și am înțeles că nu știu din ce cauză și mi-a dat un răspuns pe care eu pot să-mi îl însușesc sau nu, s-a oprit concursul. S-a suspendat. Bun, suspendarea aia, dacă ne ducem iară la lege și vă citesc legea, o să vedeți că n-aveți dreptate. Dar nu e treaba mea, repet, cum a zis domnul Rașu. Deci, uite-te, toate problemele astea care eu ți le-am enumerat, spune un mare semn de întrebare, așa cum zicea domnul Ștefani, asupra credibilității concursului și implicit asupra credibilității instituțiilor și a oamenilor, pentru că au fost în afară de domnul care este în subordinea noastră a Consiliului Local, ceilalți toți bine au fost în subordinea și din aparatul dumneavoastră. Dar ce este mai grav, cred eu, e opinie personală, atâta timp cât ați avut o comisie în care a fost un reprezentant ISU și s-a dovedit sau s-a dat concurs și amândoi candidații au fost sub nota 5, mi se părea firesc tot o comisie din care să facă măcar un membru ISU să participe și la contestare, și la mărirea notei, și la tot absolut. Așa cere și legea. Dați-mi voi, domnul. Vă rog frumos. Deci, eu consider că sunt foarte multe lucruri și semnul de întrebare vis-a-vis de organizarea acestui. Dar, repet, este asumarea dumneavoastră. Dumneavoastră vă asumați, dumneavoastră veți fi tras la răspundere, da. Dar, înainte de toate, aveți o obligație și eu chiar aș fi curios și îmi doresc să povestesc și cu domnii care au fost comisia de concurs și cu comisiile de contestație, să văd eu, pentru curiozitatea mea, ce s-a întâmplat. Pentru că sunt niște semne foarte mari de întrebare. Vă mulțumesc. Bun, domnul Nemes. Estimați comisii. Eu vreau să fiu foarte corect cu voi și de vreo trei ori am tras atenția problema regulamentului de organizare și funcționare a Consiliului Local. De aici vă rog să trageți dumneavoastră concluzii. Nu transformăm sala de ședință a Consiliului Local în tribunal sau în alte proveri. De asemenea, domnul Claudiu Burde, noi primim banii aia și ai dreptate. Dar în primul rând să respectăm ce trebuie să discutăm la ședințele de Consiliu Local. Proiecte și etc. Nu vreau să transform sala de ședință în tribunal. Probabil domnul Tibiu a vorbit ceva și n-am fost. Am fost ieșit afară pentru că am fost acea loc. Și îmi cer scuze atunci, dar vă rog să respectăm, dacă doriți. Și vă promit că eu, în ședința din luna martie, o să vedeți dumneavoastră, aveți timpul la dispoziție cât doriți, dar o singură dată să interveniți pe proiect de hotărâre. Nu transformăm în circ ședința de Consiliu Local. Aici e un fel de lup moral. Ne-a amenințat. Bravo! Așa fac cum în gură, tu vorbești. Domnul Sfântica. Păi, vorbim. Mă rog, hai. Am spus ceea ce am considerat ca și consilier, nu trebuie să împărtășească domnul Nemes, dar, repet, faptul că ni se aduce la cunoștință un aspect, e de bun simț ca să ascultăm contribuabilul și cetățeanul. Am ascultat un punct de vedere, atât. E dreptul lor să îl spună și noi să-l ascultăm. Atât. Domnul Crișan? Mai am o întrebare pertinentă și cred că am să o pun tot președintelui Comisiei de Examinare. După examen, după ce cei doi candidați au fost sub nota 5, s-au făcut două contestații, da? Una dintre contestații e rezolvată, a doua n-au primit răspuns. Care e problema? Deci, foarte corect. Cine poate să răspundă? Deci, măcar un răspuns. Sunt distruit să primească un răspuns. Din câte știu, s-a făcut răspuns. E drept că probabil cu întârziare să fim mai multe și coronavirusul. Da, dar am numit să-și au putut face repede, că răspunsul să-i dați 5 și hai, angajarea. Responsabilitățile la cele două adrese este semnat de dimineață, nu domnul. Și comisia de contestație, mai am o observație de făcut, care consider că e de asemenea pertinentă. Comisia de contestație, nu comisie de examinare, foarte clar. Deci trebuia să le dea un răspuns că ar fi putut obține notă mai mare și intrau într-o nouă comisie de examinare, dar nu comisia de contestații dă notă sau nu dă notă. Mi se pare și... Deci, încă o dată, nu vreau să fiu considerat, împreună cu Consiliul Local, părtinitor la niște examine trucate.
Lucrez în domeniul resurselor umane și nu mi s-a întâmplat așa ceva în 35 de ani. Bun, mulțumim. Mai vrea cineva să discute din contextul ăla? Puțin, ca să nu uim lucrurile, domnul. Deci, domnul Naița n-a contestat mă la examen, contestat modul de desfășurare a examenului, să nu face confuzie. Nu știu. Domnul Stuza a contestat nota. Deci, dacă domnul Naița nu contesta nota la ce să mai conteste lucrurile, vă zic. Mai ales că a avut 1.90 și ceva. Haideți să fim serioși acum. S-au despus punctual la contestație. Bun. Păi, încă o întrebare, cealaltă notă cât o fost? 2 și ceva, 3 și 4 ceva. Și ceva. 4.90. Nu știu, dar nu, 4.99 e tot ca și 1.90. Domnul, nu contează, domnul Chișar, nici măcar nu te-am mai legat, nu am vrut să mă implic în niciun fel la urmă. Foarte corect că nu v-ați implicat. Deci facă treaba comisiile. Bă, te-ai implicat, domnul primar, numind o comisie care nu are niciun reprezentant ISU. Acolo te-ai implicat. Am avut, cu să vă, de compus. Mă, e bun. E bun, dar discuții nu le-a fost. Domnul, bun, bun. Vă rog, nu avem o întrebare la domnul. Dacă s-a făcut angajarea sau în ce stadiu concurs acum? S-a făcut angajarea înainte de contestare? De nu, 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 deci nu, nu, făcut angajarea, am înțeles. Domnul Dan, dacă mai ai ceva. Vreau să-l întreb pe președintele comisiei, că e jurist și îi reprezentant nostru al Consiliului Local. Când s-au făcut subiectele și cine a hotărât ca noi, Consiliul Local, care avem nevoie de un conducător de auto specială la serviciul de voluntari de situații de urgență, să nu se dea concurs practic. Practic s-o dat cu furtunie, cu tot ce trebuie, cum a fost și reprezentant visu, dar lumea din oraș ne întreabă pe noi, reprezentanții noștri, cum dracu a făcut concursul ăla și nu s-a dus omul care a fost candidat, mă rog, mai mulți câți au fost, să conducă, le-o fost frică dacă scoate un sos special la careva dintre ei, că rupe ceva citerne, cum s-a întâmplat la concursul anterior. Probabil. Nu, la concursul anterior s-a făcut pe auto special, acum nu. Deci nu contest, nu țin cu nimeni, nu mă interesează, dar oamenii întreabă și vreau să-mi dea răspuns. Proba și probele concursului și postul ca atare a fost solicitat de șeful de serviciu la SNSU. Conducător auto special, că Ram Căruțu, sau ce făceam? Tu de-abia copilul mă răceai. Nu, nu, că eu, deci să nu iei care ești greșit. Nu vreau să-mi arași, ne întreabă pe noi. Ai întrebat în Consiliul Local cum dracu a angajat conducătorul de o specială și nu dă cum s-o dat înainte. Chestionare, că poate săracul dacă are... Dar are cam de ziua, nu mai știe, au bine. Domnul, dar nu dumneavoastră... Eu întreb, eu am întrebat, dar ai dreptul meu. Domnul, dar ați întrebat, o să primim răspuns la ce din sau următoare. Nu, nu, deci n-am cu nimeni nimic, nu contează. Haideți că veni și domnul de la Alba și... Liviu Sturza, contractul din 2011 până în 2016, pe 5 ani. Și pe domnul de la Alba, vă rog. Domnul comandant, domnul Nariț, la face serere și... Mulțumim! Ne cer scuze că a zis așteptat, nici de cum... Și am venit dumneavoastră cu susținerea un proiect care a mai fost cumva solicitat la Consiliul Local și am considerat că e bine să ne întâlnim, să ne vedem, de a stabili necesitatea acestui proiect și, bineînțeles, serviciile pentru comunitatea din orașul Albuț. Deci am venit cu o solicitare să ne sprijiniți financiar pentru a instala un sistem de supraveghere la intrarea în poliție, ca să facem o prestare de serviciu de 8 ore pe timp de zi, iar schimbul 2 și 3 să nu mai fie numai la timpul poliției și să lucrească pe acest sistem. Ce beneficii este pe atât pentru instituție cât și pentru dumneavoastră? Acest serviciu de zi pe unitate este asigurat de un număr de 5 lucrători. În situația în care am face acest serviciu doar pe timp de 8 ore, celelalte schimburi 2 și 3
respectiv ceilalți colegi, nu vor mai sta la birou și efectiv vor asigura activitatea de menținere de ordine publică și patrulare în orașul Obrug. Din câte am eu informații, la această unitate teritorială nu aveți poliție locală, pentru că ați considerat din vedere financiar că ar fi mai benefic să faceți altceva cu acești bani, însă ne vă cerem acest sprijin, considerăm noi foarte mare, poate important pentru noastră, ca să facem acest sistem de supraveghere. Eu cred că lucrul acesta îl putem realiza mai ales că poliția orașului Abrud are o cadare minimă de funcții și bățit pe compartimente și asigură această activitate pentru a face menținere și utilizare de dacă de fier. Eu deja amulez proiectul de anul trecut, deja prezentat. În experiența celorlalte subunități, acum la ora actuală avem la orașul Teiuș, la orașul Baia de Aghieș, la orașul Lana și la orașul Ogna Mureș. Sunt subunități de nivel 3, la care noi nu avem armamentul din notare care să ținem la sediu unității, la fiecare vânzător asupra lor și la care se pretează a face un astfel de sistem. Așa cum vedeți bugetul de acum, anul trecut, nu știu dacă s-a mai mărit sau nu, în funcție de efectiv dotarea pe care putem să o identificăm în piață, ar necesita această investiție. Eu cred că la nivel de securitate, mai ales că am înțeles că ați dezvoltat și multe proiecte pe fondul care ceea ce vă și laud pentru acest lucru, am putea să facem și această mică investiție și dacă aveți întrebări să mi le adresați, vă rog să faceți. Acum se informez Consiliul Avocate, am intrat și noi în program cu sistemul Wi-Fi în întreg oraș. Una dintre locațiile va fi internetul la liber, va fi și la poliție. Va fi primărie, școli, poliție, spital și parcul de la audiență de studiu avocat. Că în zone publice unde există sau mai multe zeci, pot de acolo să-și plătească și procedura vină cu internet, găsesc intrări gratuite pe internet și... Deci la poliție va funcționa maxim 3 de zi, o să-l implementăm acest proiect, o să aibă partea de acces la internet va fi gratuit. Pe lângă această activitate, sigur este nevoie de această aparatură ca să aibă asigurat atât baza unității și cât și protecția la infracție. Zona de aceași. Da, exact. O întrebare. Aici, când ați prevăzut toate punctele acestea, este dotarea minim necesară. Da. Aveți în vedere o extindere a acestui sistem, vorbesc din punct de vedere informatic, pentru că vreau să vă informez Consiliul Local în decursul anilor, în permanență a alocat bani și 200-300 de milioane pentru montarea de cameră. Și atunci, dacă tot se face această dotare minimă, eu zic că nu cred că există cineva împotrivă, pentru că toți ne dorim siguranță și ne dorim, cum să zic eu, o supraveghere mult mai bună, pentru că avem fel și fel de sesizări. Problema este dacă dumneavoastră, când v-ați gândit la acest sistem, v-ați gândit să puteți face și o raportare cu tot ce înseamnă sistemul de supraveghere pe oraș. Pentru că, repet, au fost camere, sunt nu știu cât mai sunt active sau nu, spune domnul primar, dar mie mi se pare extraordinar de important. De ce? Pentru că noi avem o sumerie de probleme și cu depozitarea gunoiului menajer, avem și cu indisciplinile astea că umblă ca nebunii prin oraș și așa mai departe. Ori, sistemul ăsta care veniți dumneavoastră nu vine decât în întâmpinarea noastră și a dorinței noastre de a fi mai multă siguranță și liniște în acest oraș. Da, mulțumesc de întrebare. Eu n-am vrut să întind mâna pentru a vă solicita și acea activitate de a instala camere în cât mai multe puncte din oraș și vă spun de ce, care însemna un efort financiar. Dar, pentru poliție, cât și pentru comunitate, ar fi foarte bună un astfel de sistem și vă dau exemplul Sebeșului, care a instalat chiar anul trecut, în 2019, un număr de peste 60 de camere, sistem care este legat totul centralizat la poliția locală, pentru că o poliție locală, dar un terminal este și la poliția națională. Asta ce înseamnă? Că noi putem vedea în timp real tot ceea ce se întâmplă în oraș și mai mult de atât, tot ce înseamnă înregistrare cu orice activitate
de natură infracțională, pot fi folosite acele imagini ca probe în dosarele penale. Procurorul și judecătorul achiesează la folosirea acestor instrumente și aceste înregistrări. Noi ne-am dorit să vă cerem acest sprijin doar pentru subunitate, ca să putem noi să ieșim mai mult în stradă, dar dacă în cazul acestui proiect ați putea finanța și mai multe camere și un sistem decentralizare a tuturor datelor care se înregistrează pe camere și să ne se poate amplasa chiar la noi acolo, să avem noi supraveghere, atunci vă mulțumesc de două ori, nu numai o dată. Deci ar fi ideal pentru dumneavoastră dacă s-ar face și treaba aceasta. Bun, domnul primar, vreau să vă discute. Deci noi avem un sistem care este chiar la poliție centralizat, sistem de surveghere video prin undă radio, care funcționează, da. Poate fi perfectat, da. La fel și acest sistem cu internetul liber va fi tot prin undă radio și asta se face o conexiune. Deci, cu siguranță va fi mătătit, numărul de camere trebuie doar să le mărim și eu zic că viitor va fi în regulă. Dar m-a spus acest proiect că se ține apărat. Bun, atunci, dacă oricum, la camerele care sunt existente, ele pot fi și ele la rândul lor conectate și se poate folosi, eventual mai putem îmbunătăți. Acolo, la unitate, trebuie un sistem de stocare mai mare. Un astfel de sistem gen server, cum se mai numesc de către cei specialiști IT, ar trebui să aibă o capacitate mai mare de memorare. Se pornește de la 1.000 15.000 de lei bucata. De aceea ne-am venit să vă cerem și acest lucru, pentru că numai sistemul de magazinare, care el oricum de curățat la o anumită perioadă de timp, numai el în sine a fost atât. Și am zis să începem cu acest sistem de supraveghere al sediului poliției și după aceea putem face pași așa cum se dorește și din partea comunității. Noi ne bucurăm dacă este deschis la treaba asta și să știți că din experiența celorlalte orașe, unde au fost astfel și unde sunt astfel de sisteme, am avut rezultate în sensul că am reușit să-i depistăm pe anumiți oameni care sunt mai puțin păcați cu legea. Și cred că ați vizualizat și noi în momentul acela, în 2018, la final, când a fost lovit acea minoră într-o scară de bloc în municipiul Alba Iulia, acolo am avut noroc cu un sistem de supraveghere pus de către o asociație de locatari. Dar fără înregistrarea respectivă, nu cred că am fi putut depista autorul și vă spun de ce. Acea persoană care a fost lovită agresiv, 4-5 zile nu a putut să comunice, să spune ce s-a întâmplat. Nici nu știa unde este. Pentru că a fost lovită foarte agresiv. În astfel de momente, nu poți să colaborezi cu persoana parte vătămată, să iei măcar minime date, pentru că este foarte greu să stabilești autorul și să-l identifici. Un astfel de sistem, vă dați seama că ar fi foarte benefic și foarte bun pentru comunitate. Domnul Nemes? Eu doresc să vă întreb dacă sistemul pe care dumneavoastră vreți să-l implementați la sediul poliției, da, intră în compatibilitate, deci ați luat și dumneavoastră de lăsat, am înțeles ceva din discuții, în ce avem noi puse pe, bineînțeles, tot cu sprijinul poliției de la Republica. Că e compatibil cu a noastră, vezi, să pun. Păi, ăla să fie compatibil cu a noastră, am înțeles din discuție că se poate lărgi. Ca să înțelegeți, în linii mari, toate camerele astea video care sunt undeva plasate, indiferent că este un târg sau e vorba de o clădire, ele pot fi interconectate și legate într-un sistem printr-un soft. Softul respectiv rendează acea imagine ca un magazinat de un calculator. Ele pot fi legate toate. Deci dacă vreți să vă legați o de camere, se pot face, dar depinde de soft și de preț. Și de acest server, ca să poate să facă. Acea unitate de stocare. Ce personal deblocat? 4 oameni? 4 oameni. Ceea ce e foarte important. Da, noi vor merge în stradă, care înseamnă activități. Deci aproape o tură de noapte, dacă iau sub. Pentru că pe o funcție din asta care presupune 24 de ore, cred că și dumneavoastră știți, dacă ați avut 40 pe aici, trebuie să ai cam 5 oameni, ca să poți să-l dai și pe 5. 45, da, mă rog. 45. Domnul Loran? Eu vă spun ce am înțeles. Acum, pe domnul de la poliție cer niște bani ca să fac un sistem la poliție la Blud, ca lucrători care se făceau permanent la poartă sau, mă rog, să fie pe stradă și să nu se facă o respingentare și mai. Asta e una.
nu are legătură cu extinderea sistemului de camere. Separat asta, dacă mai vrem noi să prindem niște bani, asta o facem. Dar tehnic, suma aceasta nu cred că mai e actuală ce e acolo. Noi am făcut anul trecut la poliția orașului Radna și lucrul primat de acolo ne-a alocat undeva la 12.000 și ceva de lei. Depinde de sistem. De prețurile care se pot pune și se pot desprinde. Acum, având în vedere evoluția, la tehnica asta pe sistem video și telefon și așa mai departe, este posibil ca să fie sumă mai mică, dar dacă vrem să punem mai performant, la acea sumă, zic eu, sau sumă mai mare, asta e o estimare, așa am zis-o anul trecut, se poate și mai. Dacă îmi permiteți, domnul, să continui. La Baia de Areș funcționează acest sistem de vreo 8 ani, dacă nu mă știu. Da. Și polițiștii fiind în stradă, altfel preîntâmpină decât de la poartă, de la poliție, în funcționalitatea. Și vreau să spun că foarte mult contează ca descurajare camerele într-un oraș pentru cei care au gânduri mai puțin opreuțe, da. Și acum tot tehnic vreau să știm când prindem acest bani și când... Buget. Eu se prinde în lista de buget pentru buget prin acest an și dacă dumneavoastră aprobat, în câteva luni de zi, zic cum aștept în primul an. Proiectul de buget este în dezbatere publică. Da, dar se poate modifica inclusiv în ziua votului. Putem face amendamente. Da. Dacă nu o faceți dumneavoastră, o facem noi, nu? Eu vin cu propunerea deja din stat. Ok. Deci, deschidere... Dar ați prealabil cu domnul... Acum, din punct de vedere financiar, ca să știți, ca și operațiuni, ca să fie totul corect, toată achiziția se face pe unitatea dumneavoastră și se dă sub formă de comodat. Deci, da, rămâne cu da, altfel nu ar fi o bază legală și ar fi să funcționeze. Nu avem temei legale, nu avem să către poliție, noi aveam temei legale să dăm dacă către poliția locală. Și atunci, singura posibilitate este să cumpărăm noi și să dăm deși la administrație. Așa este, dar și sistemul existent, tot pe da. Contract de comodat, cel care este cu unde la. Și nu trebuie o cerere actualizată sau ceva. Nu, face contract de comodat. Nu, ca nu. Și... Nu. Eu știu că i-am spus colegului meu comandant l-a vrut să facă aici, dacă nu... A făcut o solicitare, o acest din nou să așteptă și mai să-mi... Avem pe... De când e asta, domnul primar? De acum, din 18 februarie 2020. Domnul Budne? Vreau să-i mulțumesc numele personal domnului inspector pentru bunăvoința de a veni în fața noastră și ne-a solicitat un astfel de parteneriat. Să-i amintim, așa cum a zis și domnul primar și ați mai spus, că noi am înțeles de mult importanța acestui sistem video. Am alocat, vă amintesc, stimați colegi, în 2016, suma de 400 de milioane lei vechi, 40.000 de lei vechi, pentru un sistem radio performant de camere. Încă mai aștept acea situație a lor pe care îl rog pe domnul primar să mi-o spună an de an. Și în următorul mandat, așa, n-a reușit până prezent, dar suntem deschiși, suma nu reprezintă un efort mare pentru administrația locală, ne interesează să circulăm noaptea în condiții de siguranță, mai ales că Abruzul, dacă nu greșesc, nu se află pe o zonă cu risc mare și cu un grad mare de infracționalitate în județ, da? Da, deci vă informez că orașul Abruz este votat ca fiind un oraș destul de liniștit. Ca nivel de infracționalitate este sub media federală. Aia înseamnă că siguranța la nivelul comunității este la un nivel ridicat, ceea ce înseamnă că trebuie să stați liniștiți. Și orice ar fi ca și eveniment la nivel de oraș și forțele vor fi totdeauna suplimentate la nivel de județ. Este un mare efort care se pune la ora actuală la nivelul județului și mai ales pentru instabilitatea aceasta cotată ca fiind teamă pentru ceea ce se întâmplă sau ce urmează să se întâmple cu acest coronavirus. Bun, domnul Ștefan? Mai vreau să vă pun o singură întrebare și să vă lămuriți cu problema. Și întrebarea mea a venit în momentul în care mi-a spus de fază. Eu știu că ordine agent economic, în momentul în care ești autorizat să faci fază, trebuie să faci un plan de fază cu o schiță cu postul cu tot absolut. În completare la ce am zis eu că ar fi indicat să nu numai pentru postul de poliție să dea acest echipament, ci ca extindere, eu cred că ar trebui să
să vă solicităm sprijinul, pentru că noi putem aloca, să zicem, niște sume, dar ca să ne alocăm noi dreptul de a vă spune unde să montăm aceste camere, cred că ar trebui să avem sugestia dumneavoastră sau oamenilor, ordinea dumneavoastră, ca să, de ce spun, ca dacă tot faci o investiție, să faci cu dublu scop, adică îți spui că să-ți vezi, de exemplu, știu eu, o problemă care ți-a apărut în UAT Abrut, dar în același timp, eu spun pe Perina lui Ceaușescu că se stabileau niște obiective mari, întotdeauna era și obiectivul la siguranței naționale. Deci eu zic aici siguranței cetățeanului. Și atunci, sunt locuri mai puțin iluminate, sunt locuri mai puțin populate, sunt locuri mai puțin, știu eu, poliția știe foarte bine ce mai refer, sau sunt localuri unde mai sunt bătăi, mai sunt altercații, mai sunt tot și fel de treburi. Și atunci, dacă tot ne gândim la un sistem, să vorbesc la viitor, suma asta, cred că toți suntem de acord, că dacă facem o extindere, cred că avem nevoie de acea consultanță, de acea recomandare care trebuie să vină de la, și de la organele în drept, care să spună, știți, dacă tot montați, poate n-ar fi lipsit de interes să vă gândiți și aici. La asta mă refeream. Da, deci noi suntem deschiși chiar... Puteți să ne informați cu o perioadă de timp înainte de achiziție, venim aici la fața locului împreună cu specialiștii noștri pe partea de judiciar și pe partea de siguranță publică. Vedem opinia dumneavoastră și interesul acelor camere unde doriți să le amplasați și vă putem sugera și noi sau să vă putem recomanda, pentru că fiind parteneri și sunt dumneavoastră, sunteți proprietari acestor instrumente, putem să vă recomandăm să le amplasați în anumite locuri care ar reprezenta locuri strategice ca să efectiv să fie utilizate de sistemul strategic pentru a putea fi folosite ca și probe în dosar pentru eventuale fraude. Dar acea documentație ne impune legea, acolo spuneam eu să ne ajutați. Se aprobă de către Serviciul de Ordine Publică din cadrul IPJ Alba și atunci cu siguranță vom avea grijă ca acea documentație să fie numită corect ca să poată. Și sistemul existent a fost aprobat. Deci s-a consultat în primul rând poliția. Pentru că și ni se vedea până la urmă. Ei știu cel mai bine unde sunt problemele, unde au visitate maximă, în special de secții, de intrările în oraș au pus. Deci există. Dar nu știm dacă funcționează sau nu. Asta e altfel. Nu face subiect. Numai puțin domnul Ștefan Ivrea și... Nu mai repet ceea ce s-a spus deja, că o supraveghere video a orașului a existat și noi ne-am gândit trecut să instalăm un set de camere pentru a urmări câteva lucruri, dacă modul de depozitare a gunoilor, de exemplu, pentru că administrația locală se plânge că nu poate să identifice pe cei care depozitează gunoiul lucrări nepotrivite și dacă am avea un sistem de supraveghere, am putea face acest lucru, sau cei care aduc câini și lasă pe aici. Înțeleg că putem să discutăm cu dumneavoastră pentru a face o propunere a modului de amplasare a camerelor și să vedem cât ne-a costat sistemul. Vreau să vedem numai dacă putem găsi, dacă, mă rog, specialiștii pot găsi o soluție de depozitare. E făcut, de exemplu, să nu o facă pe un server, să o facă în cloud. Nu ne costă mai puțin, încă vor găsi niște soluții de genul ăsta. Vă așteptate, dar în momentul când informațiile se duc în cloud, de obicei acest lucru se face de siguranță, toate lucrurile astea se plătesc. Da, știu, costă mai puțin poate decât un server. E altă discuție, dumneavoastră, Întrebăm în detalii tehnice care ne depășesc. Noi întrebăm detalii tehnice, probabil vom colabora și vom găsi niște resurse ca să putem să dezvoltăm acest sistem. Eu mi-am prezentat dorința, vreau să știu dacă susțineți acest proiect. Da. Adică eu sunt o persoană foarte insistentă și oricum previn. Din partea comunității avem un mare da ca la... Un mare da? Și partea mea o să fie piesă dumneavoastră. Și m-aș bucura ca să vă gândiți și la celelalte camere pentru oraș, cu siguranță va fi un proiect foarte bun pentru comunitate. Și eu mai am o rugăminte. Să le spunem la colegi exact unde este la camere. Ca să știe că nu mai pune întrebări acolo. Le căutăm noi în orașul.
La biserici nu mai vreau, la biserici nu, așa și merg taie. Faceți
trecerile de pietoni. În 4 ani. Vă încheiat mandatul. La următor. Sunt băgate în buget, domnul. Le-ați avut bugetul. Le-ați avut bugetate. Mă, ce-ți nemește? Cine face el? Dar el n-ajunge. Scuze, știu că aveți fapte nu. Băgate în buget, uite, atent. Bun. Ce ne puteți spune despre faptul că orașul Abrud se situează pe primul loc în Alba Iulia? Alba Iulia. În județul Alba, la capitolul bonusuri acordate, în valoare de peste 100.000. Către salariat. Pe primul loc. Și ce? Aveți raportul Curții de Conturi. Da, puțin. Să vedeți ce este cu acele 102.000. Ca să fost suma decizia. Camera de conturi, dar am constatat că la mai multe primării din țară, nu numai din altă. Nu, noi vorbim de județul. De ce vă se rup, domnul Nadu? N-am ce vrea că mi-e tot, așa. A existat următorul lucru. Dacă un angajat care are o funcție similară, deci cu același atribuție, primăria Abrud, cu cel din Lugos, pentru că acolo am și găsit un exemplu la cineva, sau de nu știu unde, oraș de aceeași categorie, eram obligat prin lege să-i dăm salariul ca acea persoană angajată în celelalte primării. Dacă nu îmi dădeau judecată și cu siguranță câștigau. Și atunci noi, ca să evităm judecată, 50 și ceva de procese, am aplicat același lucru și la Abrud. Urmează să-i dați înapoi. Nu, s-a casat. Curtea de avem la zice altceva. Nu, au constatat că s-au dat, dar nu ne-au dat măsură să recuperăm sumele respective. Mai mult decât atât, când am ajutat să are fiecare și-au luat angajament, când se lase în care, se constate că sumele sunt ilegale, îi returnează înapoi. Eu cu domnul vice, după 2000, i-am dat înapoi. Și a zis cineva, a fost tare. Nu vi-o dat iară. Când s-a majorat salariul în iunie, eu când am văzut ce salariul am, nu m-a așteptat la el, am zis mai la domnul Șașa, a spus semnul de băi, am dat banii acolo. Am denunțat, am făcut din bără. Nu, nu, s-o lepădat. S-o lepădat de bani. Noi am aplicat acest cod de dispozitiv, având în vedere că toate primăriile l-au aplicat. Și am avut în vedere faptul că urma să noua lege de salarizare în 2017 urmează să apară. Și ne-am gândit că dacă se procedează la fel ca în 2010, domnul Rațiu își amintește, toate sporurile vor fi incluse în salariul de bază. Și atunci noi am dat acest cod de dispozitiv cu riscul că urma să-l dăm înapoi. Deci ne-am asumat acest... Și salariații și-au asumat asta? Da, da, da. Între 153, care nu ne mai plafona la sporurile care le-am avut să le includem, știți cum s-a făcut salarizarea prin hotărâre de Consiliu, partea unui coeficient, și s-a stabilit salariul în funcție de salariul minim pe economie, mulțit cu coeficient respectiv. Și poate dispozitiv, nu l-am mai dat înapoi. O venit cu cea de conturi acum în control în o fond de salarii. Și bineînțeles, oștiu și am dat și au venit și la noi și au verificat și au calculat cât era sporul de dispozitiv. Ce s-a întâmplat? De ce noi nu am mai dat sporul de dispozitiv înapoi? Pentru că între timp, guvernul a dat o lege. Parlamentul a dat o lege prin care s-a introdus amnistia fiscală. Deci noi am fost Când și-a dat legea? Și acum mai este acest spor? Se mai ia? Pot bea bani. Nu mai este. Că vine bocașerul la Brudică și mă duc de la tine. 102.000 a fost... Când s-a casat? În ce an? Eu cred că vă plătesc pe bani. În 2009, că nu mai știu. Cred că prima dată e 2018. Să ascultăm pe Claudiu.
Gata, nu s-a beneficiat, domnule. Așteptăm și raportul Curții de Conturi. Da, Stop joc. Stați un pic. Ați transmis următorul lucru. Către Consiliul Local al orașului Amrut. Vă facem cunoscut unde îl puteți găsi și descărca. Ala e Amrut, armoar. Și către primar și către Consiliul Local. Și vă și prezentați. Și visorile, două visori. Ce ne puteți spune de trece? De ce? Cum ține bugetul următor? Știți că a fost de 3 ani. Deci acum am de 3 ani și la mai explicate, doamne. Are de câte ori am corectitate în clar. Bun. Doamne, avem depus de colegul domnul Marin Ștefan un proiect de 2 ani de zile bugetat, aprobat, dacă nu ne-a spiegat atâta. Ce face cum auditul ăla de resurse umane? Vă recomand să faceți o sesizare de nepunere în aplicare a unei hotărâri de consiliu local. Se întâmplă cu pompieri. Audit am avut, era cam de ne-au inclusiv să mai angajăm un om în poziție și taxe. Legat de asfaltarea aia cu 9000 de metri iar de colbor asfaltic de întrerupt. S-a făcut recepția la acea lucrare? S-a făcut. Și cum stă? Aia înseamnă că n-am pus plombe. La fața degradată s-a pus covor continuu pe drumul lateral. Dar s-a pus și pe drumurile laterale. De-i face, domnule. Nu, să pun pas, mă. Știți care e concluzia mea după 4 ani? Orice am spus noi, ce am hotărât, ce am decis, m-a spus și pe noi. Exact. Facerea fațadilor au dus la îndeplinire proiectul și cât sunt notificați către finanțe ca să plătească impozit 500%. Din total. Sau că la emisiunea ai un nou. Nu, 500 am stat. Că la emisiunea ai un nou. Mie de 3 luni de zile. Vreau să mi se domnul președinte, Cei de acolo vor să știe exact cât.
pentru cazare. După ședință, dar nu, că mai avem un pic. Dar eu nu să aduc acum problema, că după a plecat și... Domnule, de Consiliul Local luna precedentă cu privire la burse, bursele gemene la liceu. Dacă au fost atacate în liceu sau... Nu a fost atacate. Că mi-am inteles că domnul Marie Stefan spunea cu vehemență că nu e legal sau ilegal sau ceva de genul ăsta. Vreau să vă spun că am documentat un pic la liceu, se pare că sunt niște lucruri deosebite și nu am avut dreptate ce privește lucrul ăsta, că am făcut un pic de ierarhizare în ce privește bursile. Spre exemplu, este o clasă acum, care toți copiii iau bursă din clasa respectivă, mai puțin trei, care sunt colegeri. Dacă era de la 8-50, deci toți erau peste 8-50, și toți la bursă și trei loc erau corijenți. Dacă e aprobată ierarhizarea în funcție de administrație, asta era problema, da. Dar eu... Dar a fost discutat. A fost discutat, asta sigur, că nu i-am discutat. Ca să fie spus acest. Era lor, a văzut, bă, dar nu erau... Domnul Dacă! Eu mă acum. Eu vreau să-l felicit pe domnul primar, pentru că a fost atent și grijuliu și să nu primim amenajă. A aprobat bonusul la toți angajații, gândindu-se ca primăria sau Consiliul Local să nu fie date judecate. Lucru care nu l-au făcut, pe care nu l-a făcut în cazul pompierului atomic. Acum nu s-au mai gândit, nu o să fim date judecate. Trece un... Aici o felicit pe Mira. N-ați nimic când era o... Doamna Mira. Doamna Mira. Dar ai făcut cu ochiul meu de camera. Nu ăla de antichitate. Nu te mai văd. Exact. Să fie mai atent. Că și mie exact cum mi s-a părut colegilor, deși cunosc pe amândoi, ceva mă face să cred că e cu sucoața lui. N-am deborat ce care sunt implicați să deborat. Inclusiv eu, dacă am greșit, plătesc asta. Domnul primar. Nu mai la cuprul a fost 14 care au furat. În primul rând trebuia să li se acorde presupția de vinovăție. Lucrul s-a demonstrat, acum s-a demonstrat că e ok, e scurat, trebuie reangajat. Dar firma plătește banii aia datorită unor juriști, unor oameni care nu și-au făcut datoria, să ancheteze, să vadă care e treaba și nu-i dădeau judecată. Așa și la noi. Trece... Deci toate sunt legate. Primul concurs vine unul de la ISU, în al doilea rând îți mai presus alții decât ăla de la ISU care a fost în prima fază. Să cere atestat, îl băgăm fără atestat. Să cere cu tare, are din când vrem noi. Le facem, dacă îl angajăm săptămâna viitoare. Ai pierdut postul de consilier de la Șuncă. Și vine legea și zice primăria a vrut să dea bani. Cât e? 226.000? Da, semnăm, băgăm în buget, vine rândul ăla de consilier, semnăm. Pa, și ce facem? Păi mai băgăm pe ăla, mai facem un post să nu-l supărăm și pe ăsta sigur și facem două posturi. Deci asta nu l-a vrut. Că ziceți că am pierdut un post. Nici nu mai doresc. Omul spune, nu l-am văzut cu mine în vârful hornului. Nu l-am văzut cu mine așa. Era noapte, mare. Are adeverință din care le suntem să vină. Era noapte. Bun, era noapte. Acum totul domnul Nemere. Cine vrea? Hai că eu scriu, trebuie să transmit.
Spune, da, cine vine? Și vreau să știu că va fi transportul cu microbusul Hai că opriți-o, nu prima? Să transmitem că la noi.